Civilizații extraterestre, de Isaac Asimov. Capitolul 1. Pământul. Se naște întrebarea: suntem oare singuri? Sunt ființele umane singurii posesori de ochi care scrutează adâncurile universului? Singurii constructori de instrumente care prelungesc simțurile naturale? Singurii deținători de minți care se luptă să înțeleagă și să interpreteze ceea ce văd și simt? Răspunsul este foarte probabil: nu suntem singuri. Mai sunt și alții care caută și se întreabă, și poate chiar cu mai multă eficacitate decât noi. Mulți astronomi sunt de această părere, ca și mine de altfel. Nu știm unde se află aceste minți, dar ele există undeva. Nu știm ce fac, dar fac multe. Nu știm cum arată, dar sunt inteligente. Ne vor găsi ele vreodată, dacă există, sau ne-au găsit? Dacă nu ne-au găsit, le putem găsi noi? Mai mult decât atât, e cazul să le găsim? Nu e riscant? Acestea sunt întrebări pe care trebuie să ni le punem odată ce ajungem la părerea că nu suntem singuri și astronomii și le pun. Întreaga problemă a căutării inteligenței extraterestre a devenit de altfel atât de banală încât s-a îmbogățit cu o prescurtare menită să simplifice subiectul. Astronomii vorbesc despre CIET, inițialele cuvintelor, căutarea inteligențelor extraterestre. Prima discuție științifică în domeniul CIET, din care s-au născut speranțe de succes, a avut loc abia în 1959. E normal să credem că problema căutării altei inteligențe decât cea care ne aparține este de dată recentă. S-ar părea că este vorba de un fenomen aparținând în exclusivitate secolului al XX-lea, legat de progresele astronomiei din ultimele decenii, produs de epoca rachetelor și zborurilor omului în spațiul cosmic. Veți crede, poate, că în urmă cu câteva decenii, oamenii considerau de la sine înțeles faptul că suntem singuri și că noua imagine a altor inteligențe reprezintă un mare șoc pentru ființele umane, și le forțează să-și schimbe radical concepțiile. Nimic nu poate fi mai departe de adevăr. De-a lungul întregii istorii a omenirii, părerea cea mai răspândită a fost că nu suntem singuri. Existența altor inteligențe era considerată drept normală și de la sine înțeleasă. Asemenea idei nu au apărut datorită progreselor științei. Dimpotrivă, știința nu a făcut decât să infirme vechile presupuneri legate de existența altor inteligențe. Știința a creat o nouă imagine a lumii înconjurătoare, în care, după vechile canoane, omenirea este singură. Să începem, deci, cu stabilirea acestei singurătăți, înainte de a ajunge la o nouă viziune despre un tip de inteligență deosebită. Spirite. Din capul locului, va trebui să recunoaștem că expresia inteligență extraterestră este destul de pretențioasă. La urma urmei, ea se referă la inteligența găsită în alte lumi decât Pământul și sensul ei depinde de recunoașterea faptului că există și alte lumi în afara Pământului. Pentru marea majoritate a ființelor umane, de-a lungul celei mai mari părți a istoriei, nu au existat alte lumi în afara Pământului. Pământul era lumea, lăcașul ființelor vii. Cerul era, pentru observatorii din vechime, ceea ce pare să fie. O cupolă suspendată peste lume, albastră ziua și marcată de strălucirea rotundă a soarelui, neagră noaptea și străpunsă de lumina stelelor. În aceste condiții, expresia inteligență extraterestră nu are sens. Vom vorbi, în schimb, despre inteligență non-umană. De îndată ce modificăm subiectul, vedem cu ușurință că ființele umane din epoca preștiințifică presupuneau că oamenii nu sunt singuri, că unica lume pe care o cunoșteau în univers conținea nenumărate inteligențe non-umane. Nu numai că inteligența umană era doar una din multele posibile, dar ea era probabil cea mai slabă și cea mai puțin avansată. Pentru mintea preștiințifică, evenimentele păreau întâmplătoare. Nimic nu urma vreo lege naturală și inexorabilă, fiindcă legea nu era acceptată ca parte a universului.
Dacă se întâmpla ceva pe neașteptate, lucrurile stăteau așa, nu fiindcă nu se știau destule pentru a prevedea evenimentul, ci fiindcă fiecare parte a universului se bucura de liber arbitru și acționa datorită unei motivații neînțelese, poate chiar datorită unei motivații de neînțeles. Liberul arbitru este inevitabil legat de inteligență. Pentru a acționa voit, trebuie în fond să înțelegi existența alternativelor și să alegi una dintre ele, ceea ce este un atribut al inteligenței. Părea deci rațional să consideri inteligența un aspect universal al naturii. Pentru vechii greci, ale căror mituri le cunoaștem foarte bine, fiecare aspect al naturii avea spiritul său. Fiecare munte, fiecare piatră, fiecare pârâu, fiecare iaz, fiecare copac avea nimfa sa înzestrată nu numai cu inteligență, ci și cu o formă mai mult sau mai puțin omenească. Oceanul avea zeitatea sa, ca și cerul și lumea subpământeană. Li se atribuiau însușiri umane, precum nașterea și somnul, ca și diverse niveluri de abstracție, cum ar fi arta, frumusețea și soarta. Cu timpul, gânditorii greci au evoluat, ajungând să considere toate aceste spirite și zeități drept simboluri și încercând să le retragă caracteristicile umane. Astfel, inițial, Zeus și ceilalți zei trăiau pe muntele Olimp, în nordul Greciei, fiind mai apoi transferați într-un vag rai aflat în cer. Iată un exemplu de altă lume care n-a fost niciodată vizibilă sau care, oricum, nu poate fi percepută în mod obișnuit. Același transfer a avut loc în cazul Dumnezeului israeliților, care a trăit la început pe muntele Sinai sau în tabernacol, dar care s-a mutat în cele din urmă, în ceruri. La fel, lumea spiritelor morților ocupa inițial același teritoriu cu lumea celor vii. În Odiseea, de pildă, Ulise vizitează Hadesul într-o zonă incertă din vestul îndepărtat și tot pe undeva prin vest trebuie să se fie aflat și câmpiile Elizee, paradisul grec. Mai târziu, spiritele morților au fost transferate într-un iad subteran semimistic. În orice caz, acest proces pretențios de abstractizare este un fenomen pur intelectual destinat să-l scutească pe gânditor de jena unor opinii prea simple. Oamenii de rând nu erau prea afectați de el. Astfel, indiferent de părerea filozofilor greci în privința cauzelor ploii, agricultorii needucați credeau că ploaia este produsă, așa cum glumește Aristofan într-una din piesele sale, de Zeus ușurându-se printr-o sită. Azi, în Statele Unite, meteorologia este o știință complicată și schimbările vremii sunt privite drept fenomene naturale, care ascultă de legi atât de complicate încât, vai, nu le putem înțelege în întregime, iar prevederile au o imprecizie uimitoare. Și totuși, pentru mulți americani, seceta este voința lui Dumnezeu, ceea ce îi face să se îmbulzească în biserici ca să se roage pentru ploaie, cu impresia că planurile Domnului sunt atât de banale și de puțin importante, încât pot fi schimbate la cerere. Ne-am obișnuit să considerăm zei și demonii mitologici drept supranaturali, dar nu cred că folosim corect acest termen. Orice cultură aflată în faza de mitogeneză nu a ajuns încă la conceptul de lege a naturii, în sensul modern al cuvântului, astfel încât nimic nu este într-adevăr supranatural. Zeii și demonii sunt doar supraumani. Ei pot face lucruri pe care oamenii nu le pot face. Știința modernă este cea care a introdus conceptul de lege a naturii, ce nu poate fi călcată în niciun caz. Diferitele legi ale conservării, legile termodinamicii, legile lui Maxwell, teoria cuantelor, relativitatea, principiul nedeterminării, relațiile de cauzalitate. A fi suprauman este perfect admisibil, fiindcă se întâmplă des. Calul este suprauman ca viteză, elefantul ca forță, broasca țestoasă ca longevitate, cămila ca rezistență, delfinul ca înotător. Este deci ușor de conceput o entitate non-umană cu o inteligență supraumană. A depăși legile naturii, a fi supranatural, este însă inadmisibil în universul privit de știință, în universul științific, care este singurul de care ne ocupăm în această carte.
Am putea contesta cu ușurință dreptul ființelor umane de a socoti că un anume lucru este inadmisibil, că ceva numit supranatural își primește numele printr-o definiție arbitrară, provenită dintr-o cunoaștere finită și incompletă. Fiecare om de știință trebuie să recunoască că nu cunoaște toate legile existente ale naturii și că nu înțelege temeinic toate implicațiile și limitele legilor naturii pe care le cunoaște. Dincolo de puținul știut, pot fi multe lucruri care par supranaturale pentru înțelegerea noastră modestă, dar care există totuși. Perfect adevărat, dar gândiți-vă. Când plecăm de la ignoranță, nu putem ajunge la nicio concluzie. Când spunem orice se poate întâmpla și orice poate fi, asta fiindcă știm atât de puțin, încât nu avem dreptul să spunem e așa sau nu e așa, forțăm raționamentul să se oprească aici. Nu putem elimina nimic, nu putem confirma nimic. Tot ce putem face este să alăturăm cuvinte și gânduri, bazându-ne pe intuiție, credință sau revelație, și din păcate nu există doi oameni care să împărtășească aceeași intuiție, credință sau revelație. Trebuie neapărat să stabilim reguli și limite, oricât de arbitrare ar părea ele. Vom descoperi apoi ce putem afirma în cadrul acestor reguli și limite. Imaginea științifică a Universului constă în a admite doar acele fenomene care pot fi observate într-un mod accesibil oricui, într-un fel sau altul, și acele generalizări, pe care le numim legi ale naturii, care pot fi deduse din aceste observații. Astfel există doar patru câmpuri de forță, care controlează toate interacțiunile particulelor subatomice și implicit toate fenomenele. Ele sunt, în ordinea descoperirii, câmpul gravitațional, câmpul electromagnetic, interacțiunile nucleare puternice și interacțiunile nucleare slabe. Orice fenomen observat poate fi explicat prin una sau alta din aceste forțe. Nu există niciun fenomen atât de neobișnuit încât să-i convingă pe savanți că există o a cincea forță diferită de cele patru pe care le-am enumerat. E perfect posibil să afirmăm că există un al cincelea tip de interacțiune, care nu poate fi însă observat, sau un al șaselea și așa mai departe. Dacă nu poate fi observat, dacă nu se poate manifesta în niciun fel, nu avem nimic de câștigat vorbind despre el, cel mult ne putem amuza plăsmuind ceva. Nu vreau să denigrez valoarea plăsmuirilor. E o artă nobilă care cere mult talent. Știu prea bine. Trăiesc din asta de mulți ani. Oricum, una e să plăsmuiești ceva amuzant și alta să confunzi plăsmuirea cu realitatea. Este de asemenea perfect posibil să spunem că există o a cincea interacțiune sau o a șasea și așa mai departe, care poate fi observată, dar numai de anumiți oameni și numai în anumite condiții imprevizibile. S-ar putea să fie așa, dar atunci ieșim din domeniul științei, pentru că în aceste condiții se poate spune orice. Pot să spun că munții stâncoși sunt făcuți din smaralde, care au proprietatea să pară roci obișnuite oricui, în afară de mine. Nu puteți contesta această afirmație, dar ce valoare are ea? Nu numai că asemenea afirmații nu au valoare, dar ele sunt atât de enervante, încât oricine insistă să le facă, are toate șansele să fie considerat nebun. Știința se ocupă numai de fenomene care pot fi reproduse, de observații care pot fi făcute, în condiții exact definite, de către orice persoană cu o inteligență normală, observații acceptate de orice om rezonabil. Se poate susține că știința este singurul domeniu al activității intelectuale umane în care oamenii rezonabili pot fi de acord și în care aceiași oameni rezonabili se pot răzgândi odată cu apariția unor fapte noi. În politică, artă, literatură, muzică, filozofie, religie, economie, istorie, și lista s-ar putea prelungi la nesfârșit, oameni de obicei rezonabili, nu numai că nu cad de acord, manifestându-și uneori cu patimă poziția, dar nici nu se răzgândesc vreodată. Evident, imaginea științifică a lumii nu ne-a parvenit intactă din cele mai vechi timpuri. Ea a fost descoperită și descifrată încetul cu încetul. Ea nu e completă și poate că nu va fi niciodată. Noile precizări, modificări și adăugiri pot părea fantastice la început, ca de exemplu teoria cuantelor și relativitatea, dar există moduri bine cunoscute de a le verifica. Dacă teoriile rezistă, ele sunt acceptate.
Metoda verificărilor nu este întotdeauna simplă și ușoară. În timpul încercărilor pot apărea dispute și verificarea unei teorii poate fi inutil întârziată. Dar acceptarea va veni în cele din urmă, fiindcă gândirea științifică se autocorectează câtă vreme există o libertate rezonabilă a cercetării și a publicării rezultatelor. Toate acestea justifică faptul că în această carte mă ocup de fenomene supranormale atunci când e necesar, dar niciodată de cele supranaturale. În această discuție despre inteligența non-umană nu va fi vorba nici de îngeri, nici de demoni, nici de Dumnezeu, nici de diavol, de nimic din ceea ce nu este accesibil observației, experimentului și rațiunii. Animale. În căutarea inteligenței non-umane pe Pământ, după ce am eliminat toate lucrurile minunate pe care imaginația umană le-a construit din nimic, trebuie să găsim ce putem în lucrurile banale pe care le percepem și le observăm. Dintre obiectele naturale de pe Pământ, putem să le eliminăm de la bun început pe cele fără viață. Aceasta nu este în niciun caz o hotărâre indiscutabilă, fiindcă nu e imposibil ca inteligența și conștiința să fie inerente întregii materii. Poate chiar că fiecare atom conține o anumită microcantitate din ele. Poate că e așa, însă întrucât asemenea conștiință și inteligență nu pot, deocamdată cel puțin, și nu putem să spunem decât deocamdată, să fie măsurate sau măcar observate, fenomenul nu intră în cadrul universului la care intenționăm să ne referim și îl vom elimina. Pe de altă parte, în căutarea inteligenței non-umane, putem considera de la sine înțeles faptul că inteligența pe care o căutăm, deși prezentă în altă parte decât într-o ființă umană, este cel puțin în mare, comparabilă calitativ cu inteligența omenească. Aceasta înseamnă că trebuie să fie o inteligență pe care să o putem recunoaște cu ușurință ca atare și că orice inteligență ar exista într-o piatră, ea nu face parte din cele pe care le putem recunoaște. Dar veți spune, oare toate formele de inteligență trebuie să fie identice sau similare, sau măcar ușor de recunoscut? Oare un bolovan ar putea să fie la fel de inteligent ca noi sau chiar mai inteligent, dar într-un mod imposibil de recunoscut? Dacă ar fi așa, nimic nu ne-ar opri să spunem că orice obiect din întregul univers este tot atât de inteligent ca o ființă umană sau mai inteligent, dar în cazul fiecăruia dintre aceste obiecte, natura inteligenței este atât de diferită de a noastră, încât nu poate fi recunoscută. Dacă susținem acest lucru, discuția se oprește aici și face imposibilă orice investigație ulterioară. Dacă vrem să continuăm, trebuie să stabilim limite. În căutarea inteligenței non-umane, ne putem limita foarte bine la inteligența pe care o putem recunoaște ca atare, chiar vag, din observații reproductibile și folosim ca termen de referință propria noastră inteligență. E posibil ca inteligența căutată să fie atât de diferită de a noastră, încât să nu o putem recunoaște dintr-o dată, ci doar treptat. Oricum, în toți anii petrecuți de oameni alături de obiecte neînsuflețite, nu a apărut niciodată vreun motiv să credem că ele ar fi dat vreun semn de inteligență cât de mic și este deci cât se poate de rezonabil să le eliminăm. Cu excepția unor obiecte neînsuflețite, numite computere, apărute în ultimii 25 de ani și care au proprietăți ușor de confundat cu inteligența. Ele sunt produse umane și pot fi considerate drept prelungiri ale inteligenței omului și nu inteligențe non-umane. Dacă trecem la obiectele însuflețite, putem ridica problema modului în care deosebim obiectele neînsuflețite de cele însuflețite. Deosebirea se face mult mai greu decât credem, dar este irelevantă. Toate obiectele care ne pot deruta în clasificare, fie ele vii sau nu, nu pot avea în niciun caz pretenții de proprietari a inteligenței non-umane. Dintre obiectele indiscutabil vii, putem elimina întreaga lume vegetală. Nu putem recunoaște inteligența nici în cel mai impunător stejar, nici în cel mai parfumat trandafir, nici în cea mai feroce plantă carnivoră. S-au scris cărți în care se susține că plantele reacționează la vorba omenească într-un mod în aparență inteligent. Din punctul de vedere al biologilor, asemenea opinii sunt lipsite de orice valoare științifică.
Când e vorba de animale însă, lucrurile se schimbă. Animalele se mișcă, la fel ca noi, și au nevoi și spaime ușor de recunoscut, la fel ca noi. Ele mănâncă, dorm, excretă, se reproduc, caută confortul și evită pericolul. Există de aceea o tendință de a privi acțiunile lor prin prisma motivației și inteligenței umane. Astfel, imaginația omului vede furnicile și albinele, având o comportare pur instinctivă, care nu permite decât minime variațiuni individuale sau schimbări de comportament în cazul unor evenimente neprevăzute, drept adevărate simboluri ale hărniciei. Șarpele care se târăște prin iarbă, fiindcă acesta este singurul mod de mișcare permis de evoluția formei și structurii lui și care astfel trece neobservat și poate ataca înainte de a fi văzut, este considerat un simbol al șireteniei și perfidiei. Această caracterizare este confirmată chiar și de Biblie. Vezi Cartea Facerii, capitolul 3, 1. Tot așa, măgarul este socotit prost, leul și vulturul mândri și maestoși, păunul vanitos, vulpea și rată, și așa mai departe. Atribuirea grosolană a motivațiilor umane, acțiunilor animalelor, va duce inevitabil la convingerea că în cazul stabilirii unei comunicări cu anumite animale, ele vor da dovadă de inteligență umană. Ceea ce nu înseamnă că strânși cu ușa, oamenii vor recunoaște că aceasta este convingerea lor. Totuși, putem privi desenele animate ale lui Disney, în care eroii sunt animale cu inteligență umană, fără ca incongruența situației să ne deranjeze. Desigur, desenele animate sunt doar un amuzament, iar suspendarea voluntară a neîncrederii este o caracteristică bine cunoscută a ființelor umane. Să nu uităm că și fabulele lui Aesop și poveștile medievale cu vulpoiul Renar nu se referă la animale care vorbesc, ci reprezintă un mod de a spune adevăruri legate de abuzurile sociale sau referitoare la ele, fără a risca să-i indispună pe puternicii zilei, de cele mai multe ori nu îndeajuns de inteligenți, pentru a se recunoaște în satiră. În orice caz, popularitatea constantă a acestor povești cu animale, la care mai putem adăuga seriile Uncle Remus ale lui Joe Chandler Harris și Dr. Dolittle, aparținând lui Hugh Lofting, confirmă certa disponibilitate umană de a renunța la neîncredere în această direcție, mai mult chiar decât în oricare alta. Pe undeva, mulți dintre noi încearcă să creadă că animalele, chiar dacă nu sunt inteligente ca noi, ar trebui să fie. Nu putem nici măcar să exploatăm ideea că poveștile cu animale cuvântătoare se adresează în primul rând copiilor. Recentul succes al cărții Watership Down de Richard Adams este un exemplu de asemenea carte cu animale cuvântătoare destinată adulților, care mi s-a părut deosebit de emoționantă. Totuși, alături de acest sentiment vechi primordial de înrudire cu animalele, prezent chiar atunci când le vânăm sau le exploatăm nemilos, există cel puțin în gândirea occidentală conștiința unei definitive separații între oameni și animale. În descrierea biblică a creației, omul apare printr-un act diferit de cel prin care Dumnezeu a creat animalele. Ființa umană este descrisă ca fiind creată după chipul și asemănarea Domnului și restul creației îi este dat în stăpânire. Diferența poate fi interpretată în sensul următor. Oamenii au suflet, iar celelalte animale nu. Există o scânteie de divinitate și de nemurire în ființele umane, care nu este prezentă la celelalte animale. Ceva din oameni va supraviețui morții, ceea ce nu se va întâmpla în cazul animalelor. Toate acestea nu intră în domeniul științei și pot fi ignorate. Influența unor asemenea opinii religioase ne face însă să credem cu mai multă ușurință că oamenii sunt singurele entități raționale, ceea ce nu se poate spune despre vreun alt animal. Iată, în fine, o afirmație care poate fi susținută și observată prin metodele obișnuite ale științei. Totuși, oamenii nu sunt destul de siguri de caracterul unic al speciei noastre pentru a fi dispuși să accepte rigorile investigației științifice. Până și tendința unor biologi, ferm convinși de ordinea naturală, de a clasifica ființele în specii, genuri, ordine, familii și așa mai departe, a stârnit serioase neliniști.
Grupând animalele după asemănări mai mult sau mai puțin remarcabile, obținem un arbore al vieții în care diversele specii ocupă diferite locuri pe diferite ramuri. Ceea ce începe ca o metaforă inevitabilă, duce la o sugestie foarte clară, arborele a crescut, ramurile s-au dezvoltat. Pe scurt, simpla clasificare a speciilor ne conduce inexorabil spre bănuiala că viața a evoluat, că speciile mai inteligente, de exemplu, au evoluat din specii mai puțin inteligente și că, în special, oamenii s-au dezvoltat din specii primitive care nu aveau capacitățile considerate astăzi de noi specific umane. Într-adevăr, când Charles Darwin a publicat în 1859 Originea speciilor, reacția împotriva cărții a fost violentă, deși Darwin evitase cu multă grijă orice referință la evoluția omului. Abia peste un deceniu a avut curajul să publice Originea omului. Până și în ziua de azi, mulți oameni acceptă cu greu evoluția. Lor nu li se pare o jignire faptul că există unele caracteristici umane la animale, precum șoarecele. Cine ar putea fi mai simpatic decât Mackey? Dar consideră jignitoare posibilitatea ca noi înșine să provenim din strămoși subumani. Primate. Există în clasificarea animalelor un ordin numit al primatelor, care include, printre altele, maimuțele mici și maimuțele antropoide. Aspectul exterior al primatelor este mult mai apropiat de cel al ființelor umane decât de al oricăror altor animale și din această aparență putem deduce cu ușurință că înrudirea lor cu oamenii este mult mai strânsă decât a celorlalte animale. De fapt, omul trebuie să fie inclus printre primate dacă vrem să păstrăm sensul clasificării animalelor. Odată acceptată ideea de evoluție, trebuie să tragem inevitabil concluzia că diversele primate, inclusiv omul, s-au dezvoltat dintr-o singură tulpină ancestrală și sunt mai mult sau mai puțin veri. Asemănarea primatelor cu omul este și înduioșătoare și respingătoare. Cuștile maimuțelor sunt întotdeauna foarte frecventate în grădinile zoologice și oamenii privesc cu fascinație maimuțele antropoide, care seamănă cel mai bine cu oamenii. Dramaturgul englez William Congreve scria în 1695: "N-am putut să privesc niciodată o maimuță fără să nu ajung la concluzii dureroase." E destul de ușor de ghicit că acele concluzii dureroase erau legate de posibilitatea de a descrie oamenii ca un soi de maimuțe mai mari și ceva mai inteligente. Cei care se opun ideii de evoluție au deseori o atitudine răuvoitoare față de marile maimuțe, exagerându-le caracteristicile non-umane, pentru a face astfel mai puțin plauzibilă o înrudire între ele și ei. S-au căutat deosebiri anatomice sau măcar o minusculă structură anatomică, prezentă exclusiv la oameni, dar nu și la alte animale, și mai ales, în niciun caz, la maimuțele antropoide. Nu s-a găsit niciodată nimic. De fapt, asemănarea superficială dintre noi și celelalte primate, și mai cu seamă dintre noi și cimpanzeu și gorilă, devine mult mai profundă la o examinare mai atentă. Nu există nicio structură internă a ființei umane care să nu fie prezentă atât la cimpanzeu cât și la gorilă. Diferențele sunt superficiale, nu de esență. Dar dacă anatomia nu reușește să descopere o prăpastie de netrecut între oameni și animale, cu care sunt cel mai îndeaproape înrudiți, poate că vom găsi dovezi în domeniul comportamentului. Un cimpanzeu, de exemplu, nu poate vorbi. Eforturile destinate să învețe pe tinerii cimpanzei să vorbească, oricât de calme, competente și prelungite ar fi, eșuează întotdeauna. Fără darul vorbirii, cimpanzeul rămâne un simplu animal. Insulta animalului nu se referă întotdeauna la lipsa de inteligență, ci la incapacitatea de a vorbi, de a comunica. Dar dacă noi suntem cei care facem o confuzie între comunicare și vorbire, vorbirea este fapt de la sine înțeles, cel mai eficient și mai delicat mod de comunicare pe care îl cunoaștem. Dar este oare singurul? Vorbirea umană depinde de capacitatea omului de a controla mișcări rapide și delicate ale gâtului, gurii, limbii și buzelor, care par să fie sub controlul unei zone a creierului numite circonvoluțiunea lui Broca. Ea poartă numele chirurgului francez Pierre Paul Broca, 1824-1880.
Dar dacă circumvoluțiunea lui Broca este afectată de o tumoare sau de un traumatism, omul suferă de afazie și nu poate nici vorbi, nici înțelege vorbirea. Totuși, un asemenea om își păstrează inteligența și se poate face înțeles prin gesturi, de exemplu. Zona din creierul cimpanzeului, echivalentă cu circumvoluțiunea lui Broca, nu este nici destul de mare, nici destul de complexă pentru a face posibilă vorbirea în sensul uman al fenomenului. Dar gesturile. Cimpanzeii folosesc gesticulația pentru a comunica atunci când trăiesc în libertate. Poate fi îmbunătățită această metodă? În 1966, iunie, Beatrice și Ellen Gardner, de la Universitatea Nevada, s-au hotărât să învețe o femelă de cimpanzeu, în vârstă de un an și jumătate, numită Vașoe, să folosească limbajul prin semne al surdomuților. Rezultatele i-au uimit și pe ei, și restul lumii. Vașoe a învățat cu ușurință zeci de semne, folosindu-le adecvat, pentru a comunica dorințe și abstracțiuni. Va inventat chiar modificări, pe care le-a folosit de asemenea corect. Ea a încercat să învețe și pe alți cimpanzei limbajul semnelor și se bucura vizibil să comunice. Și alți cimpanzei au fost educați într-un mod similar. Unii au fost învățați să aranjeze și să rearanjeze plăcuțe metalice pe o tablă. Cu această ocazie, ei s-au dovedit capabili să înțeleagă și să folosească gramatica și nu s-au lăsat derutați de propozițiile lipsite de sens, oferite uneori intenționat de către profesorii lor. Și puii de gorilă au fost supuși unor astfel de experimente, dovedind calități superioare cimpanzeilor. Nu e vorba de reflexe condiționate. Toate datele ne arată că cimpanzeii și gorilele știu ce fac, la fel cum putem spune despre oameni că știu ce fac, atunci când vorbesc. Desigur, limbajul maimuțelor este foarte simplu în comparație cu cel al oamenilor. Ființa umană este cu mult mai inteligentă decât maimuțele, dar și în acest caz, diferența constă în gradul de inteligență și nu în structura ei, creier. Pentru oricine procedează la un studiu comparativ al inteligenței animalelor, este clar că factorul anatomic esențial e reprezentat de creier. Primatele au un creier mai mare decât marea majoritate a non-primatelor, iar creierul uman este de departe cel mai mare creier de primat. Creierul unui cimpanzeu adult cântărește 380 de grame, iar cel al unei gorile adulte 540 de grame. Creierul unui bărbat adult cântărește în medie 1450 de grame. Creierul uman nu este în niciun caz cel mai mare pe scara evoluției. Cei mai mari elefanți au un creier care poate ajunge la greutatea de 6.000 de grame, iar creierul celor mai mari, balene, poate depăși 9.000 de grame. Fără îndoială, elefantul este unul dintre cele mai inteligente animale. De fapt, inteligența elefantului este atât de evidentă, încât oamenii tind să o exagereze. Tendința de a exagera inteligența elefantului depășește cu mult exagerările legate de inteligența maimuțelor, poate fiindcă elefantul este atât de deosebit de noi ca aspect, încât nu reprezintă o amenințare atât de evidentă a unicității noastre. Posibilitățile de a studia balenele sunt mai reduse decât cele de a studia elefanții, dar putem fi convinși că și balenele fac parte din categoria animalelor foarte inteligente. Dar, cu toate că elefanții și balenele sunt animale relativ inteligente, este evident că sunt mai puțin inteligente decât ființele umane, și poate chiar decât cimpanzeii și gorilele. Cum se potrivește aceasta cu dimensiunile supraomenești ale creierului lor? Creierul nu este doar un organ al inteligenței. El este un mediu în care sunt organizate și controlate aspectele fizice ale corpului. Dacă avem de a face cu un corp de mari dimensiuni, o bună parte a creierului este ocupată cu fizicul, pentru intelect rămânând foarte puțin. Astfel, fiecare kilogram de creier de cimpanzeu ar răspunde de 150 de kg de corp de cimpanzeu, raportul creier-corp fiind de 1 la 150. În cazul gorilei, raportul poate coborî până la 1 la 500. La oameni însă, raportul este de aproximativ 1 la 50. Comparați aceste cifre cu situația elefantului, la care raportul creier-corp poate ajunge la 1 la 1000, sau cu marile balene, unde raportul creier-corp se apropie de 1 la 10.000. Așa că nu ne mai surprinde acum poziția deosebită a oamenilor la care nu pot să ajungă elefanții și balenele, cu toate că au un creier foarte mare. Totuși există organisme al căror raport creier-corp
este mai bun decât în cazul oamenilor. E cazul unor maimuțe mici și al păsărilor colibri. La unele maimuțe, raportul ajunge până la 1 la 17,5. Numai că în acest caz, masa creierului este mult prea mică pentru sarcini intelectuale serioase. Omul a ajuns la o fericită cale de mijloc. Creierul uman este destul de mare pentru a permite o inteligență avansată, iar trupul omului este destul de mic pentru a lăsa loc de activitate intelectuală în creier. Dar nici în acest caz, ființa umană nu este unică. Studiind inteligența balenelor, facem poate o greșeală dacă ne ocupăm doar de cele mai mari exemplare. Am putea la fel de bine să încercăm să apreciem inteligența primatelor, studiind-o pe cea mai mare, gorila, și ignorându-l pe micul său văr, omul. Ce ne facem însă cu delfinii și cu marsuinii, verii pigmei ai balenelor uriașe? Unii nu sunt cu mult mai mari decât un om și totuși au un creier mai mare decât creierul uman, cântărind până la 1700 de grame și cu mult mai multe circumvoluțiuni. Nu putem deduce însă, folosind doar această informație, că delfinul este mai inteligent ca omul, fiindcă mai rămâne de rezolvat problema organizării interne a creierului. Creierul delfinului poate fi organizat pentru funcții predominant neintelectuale. Singurul mod de a găsi un răspuns constă în studierea comportamentului delfinilor și aici, din păcate, avem de întâmpinat mari greutăți. Delfinii par să comunice prin sunete modulate, mai complicate chiar decât cele ale limbilor omenești, și totuși nu s-au făcut progrese în înțelegerea comunicării la delfini. Ei par să dea semne de comportare inteligentă, chiar de blândețe și afecțiune. Cu toate acestea, mediul în care trăiesc este atât de deosebit de al nostru, încât ne e foarte greu să ne apropiem de ei și să le înțelegem gândurile și motivațiile. Problema nivelului exact de inteligență a delfinilor rămâne pe moment nerezolvată. Foc. În lumina părților precedente din acest capitol, răspunsul la întrebarea privind existența inteligenței non-umane pe Pământ trebuie să fie da. Se pare că afirmația pe care am susținut-o la începutul acestui capitol, cum că noi am fi un produs al științei, nu stă în picioare. Există multe animale surprinzător de inteligente și nu ne referim numai la maimuțe, elefanți și delfini. Ciorile sunt surprinzător de inteligente în comparație cu alte păsări, iar caracatițele ajung la un nivel de inteligență care depășește mult nivelul tuturor celorlalte nevertebrate. Și totuși există diferențe fundamentale, există prăpăstii de netrecut. Cheia problemei constă nu atât în simpla prezență a inteligenței, ci în ceea ce se face cu ajutorul acestei inteligențe. Ființele umane au fost definite ca animale producătoare de unelte și suntem siguri că până și hominizii cu creier mic, care ne-au precedat cu câteva milioane de ani în urmă, foloseau pietre cioplite. Nimic surprinzător, deoarece până și acei hominizi posedau un creier superior celui al maimuțelor de astăzi. Oricum, și alte animale, unele chiar total neinteligente, folosesc pietre și crenci în moduri care pot fi considerate identice cu folosirea uneltelor. Deci, nu producția de unelte este cea care separă clar oamenii de alte animale inteligente. Cu toate acestea, trebuie să existe un soi de unaltă care să marcheze linia de separație dintre speciile inteligente și celelalte. Nu avem mult de căutat. E vorba de îmblânzirea și folosirea focului. Există dovezi clare privind folosirea focului în peșterile din China, în care trăia acum peste 500 de mii de ani, o specie primitivă de hominizi, Homo erectus. De atunci, descoperirea n-a mai fost dată uitării. Nu există nicăieri pe Pământ oameni care să nu știe să aprindă și să folosească focul. Nici o specie non-umană nu a făcut vreodată nici cel mai mic progres în direcția folosirii focului, după câte știm. Să încercăm să definim inteligența umană. Un nivel de inteligență suficient de înalt pentru a permite dezvoltarea metodelor de aprindere și utilizarea focului. În acest caz, la întrebarea privind existența unui echivalent al inteligenței umane pe Pământ, la speciile non-umane, răspunsul trebuie să fie nu. Omul este unic. Ar putea să pară un răspuns nedrept, rezultatul unei definiții arbitrare și părtinitoare. Să vedem dacă e așa, comparând delfinul cu omul. Delfinul își petrece viața în apă, iar omul în aer. Apa este un mediu mult mai dens decât aerul. E nevoie de un efort mult mai susținut pentru a te deplasa cu o anumită viteză prin apă decât prin aer.
Oricine a încercat să fugă prin apă știe foarte bine acest lucru. Pentru a se deplasa rapid prin apă, delfinii au evoluat până la o formă hidrodinamică foarte reușită. Omul care se mișcă prin aer nu a avut nevoie de caracteristici aerodinamice. Ființa umană, chiar dezvoltând o formă foarte neregulată, este capabilă de mișcări rapide. Acesta este motivul pentru care la om s-au putut dezvolta prelungiri complicate, spre deosebire de delfin. Profilul hidrodinamic al delfinului îi permite să aibă ca prelungiri manevrabile doar două notătoare scurte și o coadă, utile numai pentru propulsie și ghidaj. Pe scurt, oamenii, fiindcă trăiesc în aer, pot dezvolta mâini cu care să acționeze asupra mediului înconjurător. Delfinii care trăiesc în apă nu și-au putut dezvolta mâini. Încă ceva, focul pe care oamenii primitivi au învățat să-l folosească constă în radiație calorică și luminoasă provenită dintr-o reacție chimică cu degajare rapidă de energie. Cele mai obișnuite reacții chimice cu degajare mare de energie, utilizabile în acest domeniu, sunt cele care rezultă din combinarea unor substanțe care conțin atom de carbon, atom de hidrogen sau amândouă, combustibil cu oxigenul din aer. Procesul se numește combustie. Focul nu poate exista sub apă, întrucât acolo nu există oxigen liber, iar combustia nu poate avea loc. De aceea, chiar dacă delfinii ar fi avut inteligența să conceptualizeze focul și să rezolve mental etapele necesare îmblânzirii și folosirii lui, ei nu ar fi reușit să pună în practică nimic din toate acestea. După cum vedem, faptul că oamenii folosesc focul poate fi considerat un simplu efect accidental al vieții umane în aer, fără a fi neapărat o dovadă sigură de inteligență. La urma urmei, delfinii, deși nu își pot influența mediul și nu sunt în stare să aprindă un foc pe care să-l folosească, au poate în felul lor o subtilă filozofie de viață. Poate că ei au ajuns mai degrabă decât noi la o imagine rațională a existenței. Poate că în schimbul lor de sentimente e mai multă bucurie și mai multă afecțiune și că înțeleg mai multe. Faptul că nu le înțelegem filozofia și modul de gândire nu înseamnă că inteligența lor este mai prejos, ci poate că este doar o dovadă a inferiorității noastre. Ei bine, poate. De fapt însă, nu avem nicio dovadă privind filozofia de viață a delfinilor. Lipsa de dovezi poate fi greșeala noastră, dar nu putem face nimic în această privință. Fără dovezi, nu putem construi un raționament util. Putem căuta dovezi în speranța că le vom găsi cândva, dar până atunci ne îndoios că nu-i putem atribui delfinului o inteligență umană. Mai mult decât atât, chiar dacă definiția dată de noi inteligenței umane pe baza focului este nedreaptă și părtinitoare într-un sistem abstract de valori, ea se va dovedi utilă și rezonabilă pentru scopurile acestei cărți. Focul ne deschide un drum la capătul căruia începe căutarea inteligenței extraterestre. Fără foc, nu am fi detectat-o niciodată. Inteligențele extraterestre pe care le căutăm trebuie să fie ajuns la folosirea focului sau, ca să fim corecți, a unui echivalent al acestuia, cândva în istoria lor, fiindcă, după cum vom vedea, altfel nu și-ar fi putut dezvolta calitățile care să le permită să fie detectate. Civilizație. De când există viață, ființele vii au folosit energia chimică, combinând lent anumite substanțe chimice cu oxigenul din celulele lor. Procesul este analog cu combustia, dar mult mai lent și mult mai fin controlat. Uneori este folosită energia disponibilă în corpurile ființelor dintr-o specie mai puternică, așa cum se întâmplă cu remora când se agață de rechin sau cu omul când leagă boii la plug. Sunt folosite uneori surse neanimate de energie, ca atunci când vietățile se lasă purtate de vânt sau de curenții de apă. În aceste cazuri, sursa neanimată de energie trebuie să fie acceptată în locul și în momentul în care se întâmplă să existe și în cantitatea disponibilă atunci și acolo. Folosirea focului de către oameni a introdus o sursă neanimată de energie care era portativă și putea fi folosită oriunde era nevoie. Focul poate fi aprins sau stins după voie și poate fi întrebuințat când dorim. Poate fi făcut mic sau alimentat până devine mare și poate fi folosit în cantitățile dorite.
Folosirea focului le-a oferit oamenilor, adaptați evolutiv numai la o climă blândă, posibilitatea să pătrundă în zonele temperate. Focul i-a ajutat să supraviețuiască nopților reci și iernilor lungi, i-a apărat de animale de pradă, speriate de flăcări, i-a făcut să gătească carnea și cerealele, oferindu-le posibilitatea unui regim alimentar mai variat, care micșora riscurile de infecții microbiene și de infestare cu paraziți. Oamenii s-au înmulțit la număr, ceea ce însemna că mai multe minți puteau planifica progresele viitoare. Focul i-a făcut să nu-și mai ducă viața de la o zi la alta, dându-le mai mult timp de folosire a creierului pentru rezolvarea unor probleme diferite de cele imediate și urgente. Pe scurt, folosirea focului a declanșat o serie vertiginoasă de progrese tehnologice. În urmă cu aproape 10.000 de ani, în Orientul Mijlociu, s-a declanșat o serie de progrese cruciale. Printre acestea, dezvoltarea agriculturii, păstoritul, orașele, olăritul, metalurgia și scrisul. Ultimul pas, scrisul, s-a produs în Orientul Mijlociu, în urmă cu 5.000 de ani. Acest ansamblu de modificări, întins pe o perioadă de 5.000 de ani, a produs ceea ce numim civilizație, termen pe care îl dăm unui mod de viață sedentară, unei societăți complexe, în care oamenii se specializează în anumite domenii. Desigur, și alte animale construiesc societăți complexe, care pot fi compuse din diferite tipuri de indivizi specializați pentru diferite sarcini. Acest aspect este evident la insectele cu instinct social, precum albinele, furnicile și termitele, la care indivizii, în anumite cazuri, sunt specializați fiziologic, în așa măsură încât nu mai pot mânca, ci trebuie să fie hrăniți de alții. Unele specii de furnici practică agricultura și cultivă mici ciupercării, în timp ce altele au turme de afide. Alte furnici se războiesc cu specii mai mici, pe care le înrobesc. Fără îndoială, stupul de albine, mușuroiul de furnici sau colonia de termite au multe puncte comune cu așezările omenești. Cele mai complexe societăți non-umane, cele ale insectelor, sunt rezultatul unei comportări instinctive, ale cărei linii directoare sunt conținute în gene și în sistemul nervos al indivizilor, încă de la naștere. Nici o societate non-umană nu folosește focul. Cu câteva excepții nesemnificative, societățile de insecte trăiesc pe baza energiei produse de corpul insectei. Așadar, ar fi mai corect să considerăm societățile umane ca fiind radical diferite de orice alte societăți și să atribuim ceea ce numim civilizație numai societăților umane. O a treia serie de schimbări a început în urmă cu 200 de ani, odată cu apariția mașinii de abur, care a deschis drumul unei revoluții industriale, ce continuă și în prezent. În urmă cu vreo 20 de ani, am început să folosim tipuri de energie care s-ar putea scurge în spațiu, în cantități observabile. Noi am devenit detectabili. Pe scurt, nu căutăm doar viața extraterestră. Nu căutăm nici doar inteligența extraterestră. Căutăm o civilizație extraterestră care dispune de suficientă energie, de un tip destul de evoluat, pentru a putea fi detectată la distanțe interstelare. Prin urmare, dacă nivelul de viață, inteligență, civilizație în vreo lume nu e detectabil, e bine, atunci nu vom reuși să-l detectăm. Și acum se vede foarte bine că putem spune liniștiți că pe Pământ există doar o singură civilizație de felul celei pe care o căutăm, doar una, a noastră. După câte știm, nu a existat nicicând vreo altă civilizație de acest fel pe Pământ și de-abia acum câțiva ani, civilizația noastră a intrat în rândul celor la care mă refer. Civilizațiile detectabile. Desigur, după ce am demonstrat că în rolul nostru de creator de civilizație suntem singuri pe Pământ, nu trebuie să o luăm în tragic. Pământul nu mai este singura lume în conștiința ființelor omenești. Nu trebuie decât să căutăm civilizații în altă parte, în alte lumi, și poate că atunci vom descoperi că, de fapt, nu suntem singuri. Capitolul 2. Luna. Faze. Dacă ne închipuim pe noi înșine, privind lumea înconjurătoare, fără a ști nimic despre ea, e scuzabilă ideea că Pământul este singura lume. Ce a făcut oare pe oameni să creadă că mai există și alte lumi?
Luna, gândiți-vă. Caracteristica predominantă a corpurilor cerești este strălucirea. Stelele sunt mici luminițe strălucitoare. Planetele sunt luminițe strălucitoare, ceva mai vizibile. Soarele este un disc luminos strălucitor. Uneori, meteoriții produc o efemeră linie de lumină. Și mai rare sunt cometele, fete cețoase de lumină incertă. Lumina face corpurile cerești să fie diferite de Pământ, care e întunecat și nu dă lumină. Bineînțeles că lumina poate fi produsă pe Pământ sub forma focului, care este însă cu totul deosebit de luminile de pe cer. Focurile pământești trebuie să fie alimentate în permanență cu combustibil, fiindcă altfel se sting, pe când luminile din cer sunt veșnice și neschimbate. Filozoful grec Aristotel, 384-322 înaintea erei noastre, susținea că toate corpurile cerești sunt compuse dintr-o substanță numită eter, cu totul deosebită de elementele care compun pământul. Cuvântul eter provine dintr-un verb din limba greacă veche, care înseamnă a străluci. Corpurile cerești străluceau și pământul nu. Câtă vreme lucrurile stăteau așa, cel puțin în aparență, nu exista decât o singură lume, o lume solidă și întunecată, pe care viața putea exista, și multe obiecte strălucitoare pe care viața nu putea exista. Numai că mai există și luna. Luna este singurul corp ceresc care își schimbă forma într-un ritm și după un tipar, vizibile cu ochiul liber. Diversele forme ale lunii, fazele ei, sunt parcă făcute să atragă atenția și, cu excepția succesiunii zilelor și nopților, au fost probabil primele modificări astronomice care au atras atenția oamenilor primitivi. Luna trece prin tot ciclul ei de faze în aproximativ 29 de zile, o perioadă de timp foarte convenabilă. Pentru agricultorul și vânătorul preistoric, ciclul anotimpurilor, anul, era extrem de important, numai că era greu să observi repetarea anotimpurilor odată la 365 sau 366 de zile. Numărul era mult prea mare pentru a putea fi ușor urmărit. Să numeri 29 sau 30 de zile de la fiecare lună nouă până la următoarea și apoi să numeri 12 sau 13 luni noi pentru fiecare an era mai simplu și mai practic. Alcătuirea unui calendar care să urmărească anotimpurile anului în raport cu fazele lunii a fost rezultatul natural al celor mai timpurii observații astronomice. Alexandre Marșac, în cartea sa Rădăcinile civilizației, publicată în 1972, aduce argumente convingătoare în favoarea ideii că oamenii primitivi, cu mult înainte de începuturile istoriei scrise, foloseau marcaje cu pietre, reprezentând un cod, destinat să memoreze repetarea fazei de lună nouă. Gerald Hawkins, autorul cărții Descifrarea monumentului de la Stonehenge, aduce argumente numai puțin convingătoare în privința caracterului de observator astronomic preistoric al monumentului de la Stonehenge. Proiectat pentru a urmări faza de lună nouă și pentru a prezice eclipsele de lună care coincideau cu luna plină. Eclipsa de lună era o înspăimântătoare moarte a lunii, după care oamenii aveau posibilitatea de a urmări anotimpurile. Posibilitatea de a prezice o eclipsă micșora spaima. Este foarte probabil că necesitatea practică de a stabili un calendar bazat pe fazele lunii i-a dus pe oamenii primitivi la crearea astronomiei, de aici la observarea foarte atentă a fenomenelor naturii în general și de aici la progresul științei. Faptul că schimbarea fazelor lunii era utilă nu putea decât să întărească, după părerea mea, ideea existenței unei zeități binevoitoare care, din dragoste pentru oameni, a ordonat cerul potrivit unui calendar menit să conducă omenirea spre cele mai bune metode de obținere a rezervelor de hrană. Fiecare lună nouă era sărbătorită religios în multe dintre culturile primitive, grija păstrării calendarului ajungând în mâinile preoților. Chiar și cuvântul calendar provine din cuvântul latin care înseamnă a proclama, întrucât fiecare lună care începe odată cu venirea lunii noi era subiectul unei proclamații oficiale a preoților. Putem ajunge deci la concluzia că, în bună parte,
dezvoltarea religiilor, credința într-un Dumnezeu, care este mai degrabă un părinte binevoitor decât un tiran capricios, este legată de fața schimbătoare a lunii. Mai mult decât atât, faptul că studierea atentă a lunii era atât de importantă în raport cu viața cotidiană a oamenilor, nu putea decât să întărească ideea importanței altor corpuri cerești în această privință. Chipul lunii a contribuit poate astfel la dezvoltarea astrologiei și altor forme de misticism. Pe lângă toate acestea, și e greu de crezut că este cazul să-i mai cerem lunii și altceva, după ce a stimulat apariția științei, religiei și misticismului, luna a dat naștere și conceptului de pluralitate a lumilor. Ideea că Pământul este doar o lume printre multe altele. Pe vremea când oamenii priveau luna noapte de noapte pentru a-i urmări fazele, era ușor de crezut că ea își schimbă la propriu forma. Se năștea ca o seceră subțire, creștea până ajungea un disc de lumină, apoi scădea, devenind din nou o seceră și murea. Fiecare lună nouă era la propriu o lună nouă, o nouă apariție. S-a observat însă relativ repede că coarnele lunii noi sunt orientate întotdeauna în direcția opusă soarelui. Era de ajuns pentru a se bănui o legătură între soare și fazele lunii. Odată apărută ideea legăturii, observațiile ulterioare aveau să arate că fazele erau legate de pozițiile relative ale soarelui și lunii. Luna era plină atunci când ea și soarele erau diametral opuse pe cer. Luna era la jumătate atunci când ea și soarele erau separate de numai 90 de grade. Luna era ca o seceră când se găsea aproape de soare și așa mai departe. A devenit evident faptul că dacă luna ar fi o sferă la fel de întunecată ca pământul și care strălucește doar reflectând lumina soarelui, fazele ei ar urma același ciclu ca acela observat în realitate. A apărut ideea, din ce în ce mai răspândită, că luna este aproape sigur un corp la fel de întunecat ca pământul, nu compus dintr-un strălucitor eter. Altă lume. Dacă luna ar fi ca pământul, adică întunecată, nu ar putea fi ca pământul și altfel? Nu ar putea fi o altă lume? Încă din secolul al V-lea, înaintea erei noastre, filozoful grec Anaxagoras, 500-428, înaintea erei noastre, susținea că luna este o lume asemănătoare cu pământul. E acceptabil din punct de vedere intelectual să-ți imaginezi universul ca fiind compus dintr-o singură lume plus pete de lumină. Să ți-l imaginezi ca fiind compus din două lumi plus pete de lumină e ceva mai greu. Dacă unul dintre corpurile cerești e o lume, de ce n-ar fi și celelalte? Încetul cu încetul, ideea pluralității lumilor s-a răspândit. Tot mai mulți oameni au început să creadă că universul conține mai multe lumi, dar nu lumi pustii. Aceasta era o idee care îi îngrozea pe oameni, presupunând că le-ar fi trecut prin minte. Singura lume pe care o cunoaștem, Pământul, e plină de viață și e perfect normal să considerăm viața, drept o caracteristică la fel de inevitabilă a lumilor, ca soliditatea. Mai mult, dacă ne referim la un pământ creat de vreo zeitate sau de zei, e perfect logic să credem că au mai fost create și alte lumi. Pare absurd să presupunem că ar fi putut fi creată o lume care să rămână pustie. La ce bun să creezi lumi pustii? Ce risipă! Astfel, atunci când Anaxagoras a declarat că luna seamănă cu pământul, el și-a permis să presupună că este locuită. La fel au procedat și alți gânditori din antichitate, precum istoricul grec Plutarh, 46-120 a erei noastre. E bine, dacă o lume e locuită, e natural să presupunem că e locuită de creaturi inteligente, de obicei reprezentate cam ca oamenii. Să presupui că o lume poate fi populată doar de plante și animale neînzestrate cu rațiune, ar părea odată în plus o risipă de neiertat. Ciudat, se vorbea despre viață pe lună, chiar înainte de a recunoaște luna drept o altă lume. Aceasta din cauza că luna este singurul corp ceresc, a cărui strălucire nu e uniformă. Lumina strălucitoare a lunii e întreruptă de pete întunecate, pete clare și spectaculos conturate, pe chipul lunii pline. Observatorii obișnuiți și fără cunoștințe deosebite despre lună
s-au lăsat ispitiți de ideea interpretării petelor întunecate drept imagini. De fapt, chiar și observatorii cultivați și informați din ziua de azi rezistă cu greu aceste ispite. Ținând seama de antropocentrismul înnăscut al oamenilor, era inevitabilă interpretarea petelor ca reprezentare a unei ființe umane și astfel a apărut legenda despre omul din lună. Fără îndoială, această idee a încolțit încă în preistorie. În Evul Mediu s-au făcut încercări de învelire a vechilor idei în haina unei respectabilități biblice. De aceea, omul din lună era considerat ca fiind reprezentarea omului menționat în Numerii. Capitolul 15, 32-36. Când se aflau fiii lui Israel în pustiu, au găsit un om adunând lemne în ziua odihnei. Atunci a zis Domnul către Moise, omul acesta să moară. L-au scos deci toată obștea fiilor lui Israel afară din tabără și l-au ucis cu pietre. Nici vorbă de lună în povestea biblică, dar a fost ușor de adăugat o altă poveste, și anume că atunci când omul a refuzat să țină duminica pe pământ, deși pentru israeliți ziua de odihnă cădea în ziua pe care noi o numim sâmbătă, judecătorii i-au spus, atunci ai să ții veșnic în ceruri ziua de luni, ziua lunii. Omul care se vede în lună era reprezentat în Evul Mediu, cărând crânci cu spini și un felinar, fiindcă se presupune că lucra noaptea la strânsul crengilor, sperând să nu-l vadă nimeni. Din cine știe ce motive, acest om era însoțit de un câine. Omul din lună, cu toate elementele sale de rechizită, este eroul unei piese prezentate de Bottom și de alți indivizi de teapa lui în piesa lui William Shakespeare, Visul unei nopți de vară. Desigur, omul din lună apărea ca singurul locatar al lumii sale, întrucât petele se întindeau pe întreaga față a lunii, iar luna părea destul de mică. Astronomul grec Hiparh, 190-120 înaintea erei noastre, a reușit primul să calculeze dimensiunile lunii în raport cu Pământul, ajungând cu ajutorul unor metode matematice adecvate la un rezultat relativ corect. Luna este un corp ceresc cu un diametru de 4 ori mai mic decât cel al Pământului. Ea nu este, deci, de dimensiunile omului din lună. Ea este o lume, nu numai fiindcă este compusă dintr-o materie de culoare închisă, ci și ca mărime. Mai mult decât atât, Hiparh a calculat distanța până la lună. Această distanță este de 60 de ori mai mare de la suprafața Pământului până la lună, decât distanța dintre suprafața Pământului și centrul lui. În termeni moderni, luna se află la 381.000 km depărtare de Pământ și are un diametru de 3.470 km. Grecii știau prea bine că luna este cel mai apropiat corp ceresc și că toate celelalte astre se află mult mai departe. Dacă sunt atât de departe și totuși vizibile, ele trebuie să aibă mărimea unor lumi. Conceptul de pluralitate a lumilor a coborât de pe culmile speculației filozofice la nivelul literaturii, odată cu prima descriere a unei călătorii interplanetare, foarte asemănătoare cu proza științifico-fantastică modernă. În jurul anului 165 a erei noastre, un scriitor grec numit Lucian din Samosata a scris o istorie adevărată, descrierea unei călătorii pe lună. În acea carte, eroul este purtat spre lună de un uragan. El găsește luna luminoasă și strălucitoare, iar în depărtare poate vedea alte lumi luminoase. Privind în jos, vede o lume care este cu siguranță propria sa lume, Pământul. Universul lui Lucian rămăsese în urma cunoașterii științifice a epocii sale, întrucât el atribuie lunii o strălucire proprie și îngrămădește la un loc toate corpurile cerești. Lucian presupunea și că aerul umple întreg spațiul și că oriunde te afla, noțiunile de sus și jos rămân neschimbate. Deocamdată nu existau motive de îndoială în această privință. Toate lumile din universul lui Lucian erau locuite și el considera că peste tot se găsesc inteligențe extraterestre. Regele lunii era Endimion, care se războia cu regele soarelui, Faeton.
Aceste nume proveneau din mitologia greacă, unde Endimion era un tânăr iubit de zeița lunii, iar Faeton era fiul zeului soarelui. Ființele de pe lună și cele din soare aveau înfățișări, instituții și chiar apucături umane, întrucât Endimion și Faeton erau angajați într-un război pentru colonizarea planetei Jupiter. A fost nevoie însă să treacă aproape 1300 de ani, până când tema lunii să fie reluată de un mare scriitor. Evenimentul a avut loc în 1532, în poemul epic Orlando Furioso, aparținând poetului italian Lodovico Ariosto, 1474-1533. În acest poem, unul dintre personaje călătorește spre lună în carul de foc care îl purtase într-un vârtej la cer pe prorocul Ilie. Personajul nostru găsește pe lună o populație civilizată. Ideea pluralității lumilor a primit un nou impuls odată cu inventarea telescopului. În anul 1609, savantul italian Galileo Galilei, 1564-1642, a construit un telescop pe care l-a îndreptat spre lună. Pentru prima oară, luna era adusă mai aproape, devenind vizibile detalii inaccesibile până atunci privirii omenești. Galilei a văzut pe lună lanțuri muntoase și, după părerea lui, chiar cratere vulcanice și zone netede și întunecate care păreau mări. Într-un cuvânt, vedea o altă lume. Toate acestea au stimulat producția ulterioară de zboruri imaginare spre lună. Primul dintre ele îi aparține lui Johannes Kepler, 1571-1630, un astronom de mâna întâi, și a fost publicat postum în 1633. Se numește Somnium, fiindcă eroul ajunge pe lună în vis. Cartea este remarcabilă, întrucât este prima care ia în considerare datele cunoscute despre lună, care până atunci fusese tratată întocmai ca o regiune a Pământului. Kepler știa că pe lună, zilele și nopțile țin cât 14 zile terestre. Totuși, pentru el, pe lună exista aer, apă și chiar viață. Nu se știa încă nimic care să infirme aceste presupuneri. În anul 1638 a fost publicată prima povestire științifico-fantastică pe tema unui zbor în lună, scrisă în limba engleză. E vorba de Omul din Lună, al cărei autor este episcopul englez Francis Godwin, 1562-1633. Și aceasta a fost publicată postum. Cartea lui Godwin are o deosebită importanță și ocupă un loc aparte în literatura timpurie a genului, întrucât a inspirat un mare număr de imitații. Eroul cărții este transportat în lună, de o caleașcă trasă de un stol de gâște, care făceau această călătorie în cadrul unor migrații regulate spre lună. Și aici, luna era populată de ființe inteligente, cu aspect uman. Chiar în anul publicării cărții lui Godwin, un alt episcop englez, John Wilkins, 1614-1672, cumnat cu Oliver Cromwell, a produs o operă asemănătoare care nu aparținea de domeniul ficțiunii. În cartea sa, Descoperirea unei lumi pe lună, el face speculații privind posibilitatea colonizării astrului nopții. Dar în timp ce eroul lui Godwin era spaniol, spaniolii fuseseră mari exploratori ai secolului precedent, Wilkins era sigur că primul om care va ajunge pe lună va fi un englez. Într-un fel, Wilkins a avut dreptate, întrucât primul om care a ajuns pe lună era englez la origine. Wilkins mai presupunea că există aer pe tot drumul spre lună și chiar în întreg universul. Nu se înțelegea, nici măcar în 1638, că un asemenea fapt ar face imposibilă existența unor corpuri cerești situate la distanță unele de altele. Dacă luna s-ar învârti în jurul Pământului, printr-un ocean infinit de aer, rezistența aerului i-ar fi încetinit treptat mișcarea și în cele din urmă ar fi făcut-o să se prăbușească în bucăți pe Pământ, care la rândul lui s-ar fi prăbușit în Soare și așa mai departe. Lipsa de apă. Noțiunea de aer universal nu a supraviețuit multă vreme.
În anul 1643, fizicianul italian Evangelista Torricelli, 1608-1647, unul dintre elevii lui Galilei, a reușit să echilibreze greutatea atmosferei în raport cu o coloană de mercur, inventând barometrul. S-a constatat, după greutatea coloanei de mercur, care echilibra presiunea aerului, că atmosfera se întinde numai până la 8 km înălțime, dacă ar avea o densitate uniformă. Iar dacă densitatea scade, odată cu creșterea înălțimii, ceea ce se și întâmplă de fapt, atunci doar cu puțin mai sus, atmosfera ar fi prea rarefiată pentru a mai permite supraviețuirea. Pentru prima oară devenea foarte clar faptul că aerul nu umple universul, ci este un fenomen pur local, terestru. Spațiul dintre corpurile cerești era gol, un vacuum, ceea ce a constituit, într-un fel, descoperirea spațiului cosmic. Fără aer, oamenii nu puteau călători spre lună, nici duși de furtuni sau de calești trase de gâște, nici folosind vreuna din metodele obișnuite, adecvate traversării unui spațiu aerian. De fapt, singurul mod de a traversa hăul dintre Pământ și Lună consta în folosirea rachetelor, fapt menționat pentru prima oară, în 1657, de nimeni altul decât de scriitorul și duelistul francez Savinien de Cyrano de Bergerac, 1619-1655. Cyrano, în cartea sa Călătorii spre Lună și spre Soare, înșiră 7 moduri diferite în care un om poate călători de la Pământ la Lună, unul dintre acestea fiind folosirea rachetelor. Eroul său însă a efectuat călătoria printr-o altă, vai, total lipsită de valoare, metodă. În tot decursul secolului al XVII-lea, pe măsură ce telescoapele deveneau mai bune, se continua și observarea Lunii. Astronomii au început să-și dea seama de unele particularități ale satelitului nostru. Imaginea Lunii era, se pare, mereu clară și neschimbătoare. Suprafața ei nu era niciodată întunecată de nori sau de ceață. Terminatorul, adică linia de despărțire dintre emisfera luminată și cea întunecată, era întotdeauna foarte bine definit și niciodată vag, așa cum s-ar întâmpla dacă lumina ar fi refractată printr-o atmosferă, ceea ce ar fi însemnat că pe Lună există un echivalent al amurgului terestru. Mai mult, când globul Lunii se apropia de o stea, steaua rămânea perfect strălucitoare până când era atinsă de suprafața Lunii și apoi dispărea într-o clipă. Ea nu-și pierdea treptat strălucirea, așa cum s-ar fi întâmplat în cazul în care atmosfera Lunii ar fi ajuns la ea înainte de suprafața Lunii, dacă lumina stelei ar fi trebuit să pătrundă prin straturi din ce în ce mai dense de aer. Pe scurt, s-a dovedit că Luna este o lume fără aer și fără apă, totodată, întrucât o examinare mai atentă a arătat că mările întunecate, văzute de Galilei, erau presărate cu cratere. Ele erau poate mări de nisip, în niciun caz de apă. Fără apă era greu de crezut că există viață pe Lună. Pentru prima oară, oamenii au fost nevoiți să înțeleagă că poate exista și o lume moartă, o lume lipsită de viață. Să nu ne pripim însă. Putem fi siguri că o lume fără aer și fără apă este lipsită de viață? Să începem prin a studia viața pe Pământ. Desigur, ea dovedește o profundă variabilitate și adaptabilitate. Există viață în adâncurile oceanului și la suprafața lui, în apa dulce și pe uscat, sub pământ, în aer și chiar în deșerturi și în zonele înghețului veșnic. Există chiar forme de viață microscopice care nu folosesc oxigen, pentru unele dintre ele, oxigenul fiind ucigător. Pentru aceste ființe, lipsa de aer nu este o problemă. Din cauza lor, alimentele conservate în vid trebuie încălzite înainte de folosire. Unii microbi foarte periculoși, inclusiv cei care produc botulismul, se descurcă foarte bine în vid. În aceste condiții, să fie oare greu de imaginat forme de viață care se descurcă fără apă? Da, este foarte greu. Nu există nicio viețuitoare terestră care să poată trăi fără apă. Viața s-a dezvoltat în ocean, iar fluidele din interiorul celulelor oricărui organism, inclusiv cele care trăiesc azi în apă dulce sau pe uscat și care ar muri în apa mării, sunt în esență o formă de apă oceanică. Chiar formele de viață din cel mai uscat deșert nu au evoluat independent de apă și nu se pot lipsi de ea. Unele dintre ele nu beau niciodată apă, dar obțin lichidul în alte moduri, de exemplu din fluidele alimentelor consumate, lichid pe care îl păstrează cu multă grijă.
Unele bacterii pot să supraviețuiască deshidratării și să trăiască așa, sub formă de spori, oricâtă vreme. Dar membrana sporului protejează de fapt fluidul din interiorul celulei bacteriene. Deshidratarea totală ar ucide o bacterie la fel de repede ca pe om. Virusii își păstrează potențialul de viață chiar atunci când cristalizează în absența apei, numai că nu se pot înmulți decât în interiorul unei celule și au nevoie de mediul fluid al celulei pentru a suferi vreo transformare. Da, dar toate acestea se referă la viața de pe pământ, care s-a dezvoltat în ocean. Oare într-o lume lipsită de apă, n-ar putea să apară un soi de viață fundamental diferită, care să nu depindă de apă? Să ne gândim puțin. Pe suprafața planetelor, singura formă de viață pe care o cunoaștem s-a dezvoltat pe una dintre planete. Materia poate exista în trei stări, solidă, lichidă și gazoasă. În gaze, moleculele componente sunt separate de distanțe relativ mari și se mișcă la întâmplare. Din acest motiv, amestecurile de gaze sunt întotdeauna omogene, adică componentele sunt bine amestecate. Orice reacție chimică care se petrece într-un loc anume se poate petrece în oricare alt loc, drept care se propagă dintr-o parte a sistemului în alta, cu o iuțeală de-a dreptul explozivă. E greu de înțeles cum s-ar putea desfășura într-un gaz reacțiile chimice strict controlate și reglate, care par esențiale pentru sistemele vii, atât de complicate și cu un echilibru atât de delicat. Încă ceva, moleculele care compun gazele sunt de obicei foarte simple. Moleculele complicate pe care le presupunem necesare vieții, dacă avem de gând să vedem schimbările variate, adaptative și subtile, care trebuie să caracterizeze în orice caz ceva atât de variat, adaptabil și subtil ca viața, există în condiții obișnuite, doar în stare solidă. Unele substanțe solide pot fi transformate în gaze prin încălzire sau prin efectul unor presiuni foarte scăzute. Complicatele molecule caracteristice vieții s-ar rupe în fragmente mici la încălzire și ar deveni inoperante. Supuse unei presiuni zero constante, moleculele complicate vor produce doar cantități nesemnificative de vapori. Tragem deci concluzia că nu poate exista viață în stare gazoasă. În solide, moleculele componente se află într-un contact virtual și pot exista chiar și sub cele mai complicate forme. Mai mult decât atât, solidele pot fi și de obicei sunt eterogene. Aceasta înseamnă că structura chimică a unei zone poate fi total diferită de structura chimică a altei zone. Cu alte cuvinte, reacții chimice diferite se pot desfășura în locuri diferite, în ritmuri diferite și în condiții diferite. Toate bune până aici, dar partea proastă e că moleculele din solide sunt mai mult sau mai puțin imobile, iar reacțiile chimice se vor desfășura prea încet pentru a produce delicatele modificări pe care le asociem cu viața. Tragem deci concluzia că nu poate exista viață în stare solidă. În lichide, moleculele componente sunt în contact virtual și există posibilitatea eterogenității, ca în cazul solidelor. Componentele moleculare se pot mișca liber, iar reacțiile chimice se pot desfășura rapid, ca în cazul gazelor. Mai mult, și substanțele solide și cele gazoase se pot dizolva în lichide, ajungându-se la sisteme extrem de complicate, în care versalitatea reacțiilor chimice este nelimitată. Pe scurt, chimia pe care o asociem cu viața pare să fie posibilă numai într-un mediu lichid. În cazul Pământului, acest lichid este apa și vom avea ceva de spus în legătură cu posibilitatea existenței unui înlocuitor al apei mai spre sfârșitul cărții. O lume fără apă și fără vreun alt lichid care să o înlocuiască pare deci incapabilă să găzduiască viața. Dar dacă am eu vederi prea înguste, de ce nu ar putea o viață cu proprietăți fizice și chimice total diferite de cele ale vieții terestre să se dezvolte și chiar să evolueze până la inteligență? De ce nu ar putea exista o formă de viață solidă, foarte lentă, prea lentă poate pentru a o putea recunoaște drept viață pe lună sau la urma urmei chiar pe pământ? De ce nu ar putea exista o formă de viață gazoasă, foarte rapidă și efemeră, explodând la propriu de gânduri și trăind vieți întregi în fracțiuni de secundă, pe soare de exemplu? Există speculații pe aceste teme. S-au scris povestiri științifico-fantastice care postulau forme de viață cât se poate de stranii.
Pământul însuși a fost privit drept ființă vie, ca și galaxii întregi sau norile praf și gaze aflați în spațiul interstelar. S-a scris despre o viață constând din pură radiație și energie și s-a mai scris despre o viață care ar exista complet în afara universului nostru și care, ca atare, nu poate fi descrisă. Nu există o limită a speculațiilor în acest domeniu, numai că din lipsă de dovezi, ele nu pot rămâne decât simple speculații. Am de gând însă, în această carte, să mă îndrept doar în acele direcții în care există dovezi care să mă călăuzească. Poate că dovezile vor fi inconsistente și incomplete, poate că voi ajunge la concluzii șubrede, dar singurul lucru pe care nu am de gând să-l fac este să calc peste hotarul dovezilor. Deci, până la proba contrarie, trebuie să trag concluzia că pe baza cunoștințelor noastre despre viață, limitate recunosc, o lume fără lichide e o lume fără viață. Și întrucât luna pare să fie o lume fără lichide, luna pare să fie o lume fără de viață. Am putea fi deci ceva mai prudenți spunând că o lume fără lichide este o lume fără viață, așa cum o știm noi. Ar fi săpăitor să repetăm la nesfârșit această expresie, de aceea am să o spun doar din când în când, ca să fiu sigur că nu o uitați. Până una alta, vă rog să considerați, de la sine înțeles, că în această carte, ori de câte ori vorbesc despre viață, vorbesc despre viață așa cum o cunoaștem noi. Vă rog de asemenea să rețineți faptul că nu există niciun fel de dovadă, oricât de vagă sau de indirectă, în favoarea existenței unei vieți nu așa cum o cunoaștem noi. Poate că și în acest caz tragem concluzii pripite. Astronomii care au folosit primele telescoape au văzut prea bine că nu există apă pe lună, în sensul că nu există mări, lacuri mari sau fluvii impunătoare. Odată cu perfecționarea telescoapelor, nu s-a evit niciun semn al prezenței apei libere pe suprafața lunii. Dar n-ar putea exista apă în cantități mici, în bălți sau mlaștini adăpostite de cratere, în râuri și pânze aflate sub scoarța globului lunar, sau cine știe, în combinații chimice instabile cu moleculele din care este compusă suprafața solidă a lunii. O astfel de apă n-ar putea fi observată prin telescop, dar ar putea exista în cantități suficiente pentru a găzdui viața. Da, s-ar putea, dar dacă viața a apărut prin intermediul unor reacții chimice întâmplătoare, vom discuta asta într-un capitol ulterior, atunci cu cât ar fi mai mare volumul în care se petrec aceste procese, cu atât ar fi mai mare șansa lor de a produce în cele din urmă ceva atât de complicat ca viața. Și încă ceva. Cu cât ar fi mai mare volumul în care se desfășoară procesul, cu atât ar fi mai mult loc pentru risipa de moarte și înlocuire, care este motorul procesului aleatoriu al evoluției. Acolo unde există doar cantități mici de apă, apariția vieții pare foarte puțin plauzibilă și chiar dacă apare, evoluția ei va fi foarte lentă. Pur și simplu sunt depășite limitele probabilității în ceea ce privește timpul și posibilitatea apariției și înfloririi unei forme de viață complexe, dar nu una suficient de complexă pentru a ajunge la inteligență și la civilizație tehnologică. În consecință, chiar dacă admitem prezența apei în cantități invizibile prin telescop, putem postula în cel mai bun caz forme de viață foarte simple. Nu ne putem imagina în niciun caz luna ca fiind locuința unei inteligențe extraterestre, dacă presupunem că a fost dintotdeauna așa cum este astăzi. Farse lunare. Îmi permit să repet că nu conceptul de inteligență extraterestră e greu de înțeles. Conceptul diametral opus este cel care întâmpină rezistență. Măturiile telescopice, în cazul lunii, fiind total nefavorabile, ele nu au putut încuraja imaginarea unor lumi moarte. În 1686, scriitorul francez Bernard de Bovier de Fontenelle, 1657-1757, a scris Convorbiri despre pluralitatea lumilor, în care face încântătoare speculații asupra existenței vieții pe planetele cunoscute pe atunci, de la Mercur la Saturn. Deși existența vieții pe lună era pusă la îndoială încă de pe vremea lui Fontenelle, iar îndoielile au crescut cu timpul, s-a dovedit că nu e prea greu să păcălești publicul cu povești referitoare la forme de viață inteligentă pe lună până prin 1835. Acesta a fost anul farsei lunare.
Farsa s-a desfășurat în paginile unui ziar abia înființat, The New York Sun, dornic să atragă atenția și să câștige cititori. Ziarul a angajat pe Richard Adams Locke, 1800-1871, care sosise din Anglia sa natală în Statele Unite doar cu 3 ani înainte, ca autor de eseuri. Locke era interesat de posibilitatea existenței vieții în alte lumi și chiar comisese câteva proze științifico-fantastice pe această temă. Astfel i-a venit ideea să scrie pentru ziar povestiri științifico-fantastice, fără să precizeze însă acest lucru. A ales ca subiect expediția astronomului englez John Herschel, 1792-1871. Herschel plecase la Cape Town, în Africa de Sud, pentru a studia cerul emisferei australe. Herschel își luase cu el telescoape destul de bune, dar nu cele mai bune din lume. Valoarea lor consta în faptul că, întrucât toți astronomii și toate observatoarele astronomice din acea vreme se aflau în emisfera nordică, regiunile din apropierea polului sud ceresc nu fuseseră studiate mai deloc. Deci aproape orice telescop ar fi fost bun. Locke a știut prea bine să exploateze situația. Începând cu ediția din ziua de 25 august 1835 a ziarului Sun, Locke a descris în detaliu tot felul de descoperiri nemaipomenite realizate de Herschel cu ajutorul unui telescop care, susținea Locke, era capabil de asemenea măriri încât putea depista pe suprafața Lunii obiecte cu un diametru de numai 50 de centimetri. În al doilea episod al foiletonului a fost descrisă suprafața Lunii. Se spunea că Herschel a văzut flori asemănătoare cu macii și arbori precum Tisa sau Bradul. Era descris un lac imens cu ape albastre și valuri înspumate, ca și tot felul de animale mari care semănau cu bizonii și inorogii. O idee inteligentă a fost descrierea unei excrescențe cărnoase pe fruntea unei vietăți asemănătoare cu bizonii, excrescență care putea fi ridicată sau coborâtă pentru a apăra animalul de variațiile mari de lumină și întuneric, la care sunt supuși periodic toți locuitorii părții vizibile a Lunii. În cele din urmă au fost descrise ființe cu înfățișare umană, care aveau însă aripi. Ele păreau să discute între ele. Gesturile lor și mai cu seamă mișcările variate ale mâinilor și brațelor dădeau impresia că erau pasionate și enfatice. De aici am dedus că avem de-a face cu ființe raționale. Astronomii și-au dat seama cu ușurință că povestea era bună doar de a dormi copiii, nu de alta, dar pe atunci nu exista, cum nu există nici astăzi, vreun telescop cu care să se poată vedea asemenea detalii de pe Pământ, iar toate lucrurile scrise contraziceau evident cunoștințele privind suprafața Lunii și proprietățile acesteia. Farsa a fost dată în bilac destul de repede, dar între timp, numărul de cititori ai ziarului Sun a crescut vertiginos, ajungând pentru puțină vreme la un adevărat record mondial. Mii și mii de oameni s-au lăsat păcăliți și așteptau nerăbdători noi false informații, dovedind astfel dorința oamenilor de a crede în inteligența extraterestră, de a crede chiar în orice descoperire sau presupusă descoperire spectaculoasă, care pare să vină împotriva convingerilor raționale, realiste, dar lipsite de dramatism ale științei. Cu cât caracterul inert, lipsit de viață al Lunii, devenea mai evident, cu atât mai vie rămânea speranța că Luna reprezintă un caz neobișnuit și izolat, că alte lumi din sistemul solar ar putea fi locuite. Atunci când matematicianul englez William Whewell, 1794-1866, a susținut în cartea sa, Pluralitatea Lumilor, că unele planete nu pot adăposti viața, el se făcea purtătorul de cuvânt al unei opinii minoritare. În 1862, tânărul astronom francez Camille Flammarion, 1842-1925, a adoptat o opinie contrară în cartea sa despre pluralitatea lumilor locuibile, care s-a dovedit a fi mult mai populară. La puțină vreme însă, după apariția cărții lui Flammarion, un nou progres al științei,
l-a readus pe Wewell în postura de favorit. Lipsa de aer. Lucrând independent unul de celălalt, matematicianul scoțian James Clerk Maxwell, 1831-1879, și fizicianul austriac Ludwig Boltzmann, 1844-1906, au formulat în jurul anilor 60 ceea ce se numește astăzi teoria cinetică a gazelor. Această teorie privește gazele drept mulțimi de molecule aflate la mari distanțe, mișcându-se la întâmplare, cu viteze dintre cele mai diferite. Comportarea observată a gazelor la variații de temperatură și presiune putea fi dedusă cu ajutorul acestor postulate. Printre altele, teoria avea să arate că viteza medie a moleculelor este direct proporțională cu temperatura absolută și invers proporțională cu rădăcina pătrată a masei moleculare. O parte a moleculelor oricărui gaz se deplasează cu o viteză mai mare decât media caracteristică temperaturii și poate depăși viteza necesară învingerii atracției gravitaționale a planetei pe care se află. Orice se deplasează cu o viteză mai mare decât această viteză de evadare, fie că este o navă cosmică, fie că este o moleculă, se poate îndepărta pentru totdeauna de planeta de origine, presupunând că nu se ciocnește cu altceva. În condiții obișnuite, doar o foarte mică parte a moleculelor din atmosferă poate atinge viteza menționată, păstrând-o cu toate inevitabilele ciocniri, până când ajunge la asemenea altitudini, încât se poate îndepărta în continuare, evitând noi coliziuni. Putem spune că atmosfera se scurge în spațiu, într-un ritm cât se poate de lent, aproape imperceptibil. Astfel, Pământul, planetă în cazul căreia viteza de evadare este de 11,3 km pe secundă, își păstrează cu succes atmosfera, din care nu va pierde mai nimic, în următoarele miliarde de ani. Dacă însă temperatura medie a Pământului ar fi mult mai ridicată, viteza medie a moleculelor din atmosfera sa ar crește proporțional, mărindu-se astfel numărul de molecule care depășesc viteza de evadare gravitațională. Atmosfera s-ar pierde mult mai repede. Dacă temperatura ar fi destul de ridicată, Pământul și-ar pierde relativ repede atmosfera și ar deveni un glob lipsit de aer. Să ne ocupăm acum de hidrogen și de heliu, gaze compuse din particule mult mai puțin masive decât cele care constituie oxigenul și azotul din atmosfera noastră. Molecula de oxigen, compusă din 2 atomi de oxigen, are o masă de 32 de unități atomice, iar molecula de azot, compusă din 2 atomi de azot, are masa 28. În schimb, molecula de hidrogen, compusă din 2 atomi de hidrogen, are masa 2, iar atomii de heliu, care există izolați, au masa 4. La o temperatură dată, particulele ușoare se mișcă mult mai rapid decât cele grele. Un atom de heliu se va deplasa de 3 ori mai repede decât moleculele mai grele și implicit mai lente din atmosfera noastră, iar o moleculă de hidrogen va avea o viteză de 4 ori mai mare. În consecință, numărul de atomi de heliu și de molecule de hidrogen care vor depăși viteza de evadare este mult mai mare decât în cazul oxigenului și azotului. De aici rezultă că gravitația terestră, suficient de intensă pentru a reține la infinit moleculele de oxigen și azot din atmosferă, ar pierde foarte repede cantitățile de hidrogen și heliu aflate în sfera sa de acțiune. Acestea s-ar scurge în spațiul cosmic. Dacă Pământul s-ar forma în condițiile actuale de temperatură și ar fi înconjurat de nori cosmici de hidrogen și heliu, câmpul său gravitațional nu ar fi destul de puternic pentru a putea să rețină aceste molecule și atomi caracterizați de dimensiunile lor reduse și de o remarcabilă sprinteneală. Acesta este motivul pentru care atmosfera Pământului nu conține decât urme de hidrogen și heliu, deși aceste două gaze constituiau cea mai mare parte a norului de materie din care s-a format sistemul solar. Masa Lunii, în raport cu cea a Pământului, poate fi exprimată prin fracția 1 la 81. Fiind un corp ceresc mai mic decât Pământul,
Suprafața ei se află mai aproape de propriul ei centru, astfel încât câmpul gravitațional are la suprafață o intensitate ceva mai mare decât ne-am aștepta în cazul masei menționate. Atracția gravitațională a Lunii la suprafață reprezintă o șesime din atracția gravitațională prezentă pe suprafața Pământului. Aceste date sunt reflectate, bineînțeles, de viteza de evadare gravitațională. În cazul Lunii, aceasta are valoarea de numai 2,37 km pe secundă. Pe Pământ, doar o parte infimă din numărul total de molecule al unui gaz anume poate depăși viteza de evadare. În cazul Lunii, o bună parte a moleculelor aceluiași gaz poate depăși viteza de evadare gravitațională mult mai redusă. Încă ceva, din cauza că rotația Lunii în jurul propriei sale axe este atât de lentă încât Soarele rămâne pe cerul ei deasupra unui punct anume de suprafață timp de câte 2 săptămâni, temperatura din timpul zilei lunare ajunge la valori mult superioare celor de pe Pământ. Astfel crește și numărul de molecule care ajung la viteze superioare celei de evadare. Ca rezultat, Luna nu are atmosferă. Desigur, chiar și gravitația modestă a Lunii poate reține unele gaze, cu condiția ca atomii sau moleculele acestora să fie destul de grele. Atomii gazului Krypton, de exemplu, au masa 83,8, iar atomii gazului Xenon 131,3. Câmpul gravitațional al Lunii i-ar putea reține cu ușurință, numai că aceste gaze sunt atât de rare în întregul univers, încât, chiar dacă ar exista pe Lună, constituindu-i atmosfera, aceasta ar avea o densitate de 1 trilion de ori mai mică decât a atmosferei terestre, în cel mai bun caz, și ar putea fi descrisă drept o urmă de atmosferă. De aceea putem spune liniștiți că, din punctul de vedere al problemei vieții extraterestre, o asemenea atmosferă nu are nicio importanță, iar Luna poate fi descrisă drept lipsită de atmosferă. Toate acestea au mare importanță în problema lichidului numit apă. Apa este volatilă, ceea ce înseamnă că are tendința de a se evapora, de a se transforma într-un gaz. La o anumită temperatură, fenomenul se desfășoară în sens contrar, vaporii gazoși de apă se condensează și redevin lichid. La orice temperatură dată, apa în stare lichidă are toate șansele să se mențină într-o stare de echilibru în raport cu o anumită presiune a vaporilor de apă, cu condiția ca aceștia să nu fie alungați de vânt, de exemplu. Dacă vaporii de apă sunt eliminați din sistem, echilibrul presiunii nu se poate menține și din ce în ce mai multă apă lichidă se evaporă până când dispare întreaga cantitate. Știm cu toții foarte bine cum dispare apa de ploaie în relativ puțină vreme. Cu cât temperatura este mai ridicată, cu atât se produce mai repede evaporarea. Bineînțeles că vaporii de apă nu se pierd în întregime. În cazul în care condensarea nu se produce într-un loc anume, ea se va petrece în altă parte, sub formă de rouă, ceață, ploaie sau zăpadă. Astfel, Pământul își păstrează apa. Dacă ar exista apă în stare lichidă pe Lună, vaporii de apă formați s-ar scurge în spațiu, întrucât masa moleculei de apă are valoarea 18 și câmpul gravitațional al Lunii nu ar putea o reține. Apa lichidă și-ar continua evaporarea și în cele din urmă Luna s-ar usca cu totul. Absența aerului pe Lună exclude posibilitatea existenței unei presiuni atmosferice care să încetinească ritmul evaporării. Chiar dacă ar fi existat apă, ea s-ar fi pierdut foarte repede. În concluzie, pe Lună nu poate exista nici apă și nici aer. Ba mai mult, o lume fără aer este cu siguranță o lume fără viață. Nu fiindcă aerul ar fi absolut necesar vieții, ci fiindcă o lume fără aer este o lume fără apă, iar apa este absolut necesară. Totuși, teoria cinetică a gazelor mai lasă unele lucruri neexplicate. Rămâne posibilitatea să existe mici cantități de apă și chiar de aer în subsolul lunar sau în combinații chimice cu moleculele din sol. În acest caz, moleculele mici ar fi reținute de alte forțe decât cea a gravitației.
de bariere fizice sau de legături chimice. Poate că a existat o vreme, cândva, în istoria lunii, când aceasta avea o atmosferă și un ocean, mai înainte de a le fi pierdut pe amândouă în spațiu. Poate că în acele vremuri s-a dezvoltat o viață, poate chiar o viață inteligentă, care s-ar fi putut adapta biologic sau tehnologic la pierderea treptată a aerului și apei. Reprezentanții acestei vieți ar putea trăi în cavernele lunii, folosind rezervoare etanșeizate de aer și apă. În anul 1901, scriitorul englez H.G. Wells, 1866-1946, îi făcea pe eroii cărții sale, primii oameni în lună, să descopere o rasă de ființe lunare inteligente, asemănătoare cu insectele ca structură fizică și strictă specializare și trăind sub solul lunar. Nici măcar această ipoteză nu pare plauzibilă, deoarece calculele ne arată că luna și-ar fi pierdut aerul și apa, dacă le-ar fi avut, foarte repede. Sigur că le-ar fi reținut timp de multe vieți de om și că dacă dumneavoastră și cu mine am fi trăit pe lună, pe vremea când aceasta mai avea atmosferă și ocean, am fi putut duce o viață normală. Numai că atmosfera și oceanul nu ar fi durat destulă vreme pentru a permite dezvoltarea vieții și evoluția inteligenței, nici pe departe. Se pare că am aflat răspunsul definitiv. În ziua de 20 iulie 1969, primii astronauți au debarcat pe lună. Și atunci, și în expedițiile ulterioare, s-au recoltat mostre de rocă de pe suprafața lunară. Toate cercetările par să arate că luna este total aridă, că nu există nici urmă de apă și că nu a existat niciodată. Luna pare să fie, fără nicio îndoială, o lume moartă. Capitolul 3. Sistemul solar interior. Lungi apropiate. Din clipa în care Galilei a început să privească cerul prin telescop, el a putut observa că diferitele planete devin vizibile ca mici discuri. Ele păreau simple puncte luminoase atunci când erau văzute cu ochiul liber, fiindcă se aflau la distanțe foarte mari. Și încă ceva, Venus, care este mai aproape de Soare decât Pământul, avea faze identice cu ale Lunii, ceea ce însemna că trebuia să fie un corp ceresc întunecat, care strălucește doar fiindcă reflectă lumina. Era o dovadă convingătoare că și planetele sunt lungi, mai mult sau mai puțin asemănătoare cu Pământul. Odată stabilit acest fapt, s-a considerat de la sine înțeles că toate planetele sunt populate și chiar de creaturi inteligente. După cum spuneam în capitolul precedent, Flammarion își mai susținea această convingere în 1862. Teoria cinetică a gazelor a infirmat nu numai posibilitatea vieții pe lună, ci și în orice altă lume mai mică decât ea. O lume mai mică decât luna nu putea să aibă aer sau apă. Câmpul gravitațional ar fi prea slab. Să ne ocupăm de asteroizi, dintre care primul a fost descoperit în 1801. Ei se rotesc în jurul Soarelui, dincolo de orbita lui Marte, și cel mai mare dintre ei are un diametru de numai 1000 de kilometri. Numărul celor cu un diametru de cel puțin 1-2 kilometri este cuprins între 40.000 și 100.000 și niciunul nu are aer sau apă în stare lichidă, fiind prin urmare lipsiți de viață. Ar putea exista mici cantități de apă în stare solidă, gheață, atât pe asteroizi, cât și în alte lumi mici, menținute de legături chimice, a căror eficiență nu depinde de forțele gravitaționale. Gheața însă nu este adecvată vieții și chiar pe Pământ, ghețurile veșnice din Groenlanda și Antarctica nu găzduiesc de regulă nicio formă de viață. Afirmația este valabilă și în cazul celor doi minuscuri sateliți ai planetei Marte, descoperiți în anul 1877. Ei sunt, după toate probabilitățile, asteroizi capturați, care nu au nici aer, nici apă, în stare lichidă. În interiorul orbitelor asteroizilor se află ceea ce numim sistemul solar interior, în care există patru planete mai mari decât Luna. Pe lângă Pământ se găsesc aici Mercur, Venus și Marte. Dintre acestea, Mercur este cel mai mic,
Masa lui fiind totuși de 4,4 ori mai mare decât Luna, iar diametrul de 4860 de kilometri, de 1,4 ori mai mare decât al Lunii. Forța gravitației pe suprafața lui Mercur este de 2,3 ori mai mare decât pe Lună și reprezintă 2/5 din cea a Pământului. Ar putea oare Mercur să rețină totuși o atmosferă rarefiată? Nu prea. Mercur este planeta cea mai apropiată de Soare. În punctul de maximă apropiere față de Soare, al traiectoriei sale, distanța care îl separă de Soare reprezintă doar 30 din distanța de la Pământ la Soare. Aerul pe care l-ar avea s-ar încălzi la temperaturi mult mai ridicate decât cele din atmosfera terestră. În consecință, moleculele de gaz de pe Mercur ar avea viteze mult mai mari și ar fi mult mai greu de reținut. În cazul acesta, Mercur are toate șansele să fie la fel de lipsit de aer și de apă și la fel de lipsit de viață, ca și Luna. În 1974 și 1975, o sondă spațială, Mariner 10, s-a apropiat în 3 rânduri de suprafața lui Mercur. A treia oară ea a trecut la numai 327 km de suprafață. Mercur a fost cartografiat în detaliu și s-a văzut că suprafața sa este la fel de presărată cu cratere ca și cea a Lunii, fiind confirmată atât lipsa de aer cât și cea de apă. Nu mai rămânea nicio îndoială. Pe Mercur nu exista viață. Venus ne dă mai multe speranțe. Diametrul acestei planete este de 12.100 km, în comparație cu diametrul de 12.740 km al Pământului. Masa planetei Venus reprezintă 0,815 din masa Pământului, iar atracția gravitațională la suprafața sa are valoarea de 0,90 în raport cu cea terestră. Chiar ținând seama de faptul că Venus se află mai aproape de Soare decât Pământul și, în consecință, temperatura sa este mult mai ridicată, avem motive să credem că Venus are o atmosferă. Câmpul ei gravitațional este destul de dens pentru așa ceva. Într-adevăr, Venus are atmosferă foarte densă și mult mai noroasă decât a noastră. Planeta Venus este înconjurată veșnic și complet de un vâl de nori, fapt considerat cândva drept dovadă a existenței apei pe această planetă. Din păcate însă, stratul de nori ne mai scade speranțele legate de Venus, întrucât ne împiedică să găsim dovezi în sprijinul posibilității existenței vieții. Chiar folosind cele mai perfecționate telescoape, astronomii nu au fost în stare să-i zărească suprafața. Ei nu-i cunosc viteza de rotație în jurul propriei axe, nu cunosc înclinarea acestei axe, nu cunosc dimensiunile oceanelor, dacă acestea există. Pe scurt, nu prea știu mare lucru despre Venus. Neștiind decât că are o atmosferă înnorată, nu putem ajunge la concluzii rezonabile în privința vieții pe Venus. Marte, pe de altă parte, ne dă în același timp și mai multe și mai puține speranțe. Mai puține speranțe, fiindcă este cu mult mai mic decât Pământul. Are un diametru de numai 6790 de kilometri și o masă care reprezintă doar 0,107 din masa Pământului. Cu o masă de numai o zecime din cea terestră, nu e ceea ce am putea numi o lume mare. Și totuși, Marte este de 8,6 ori mai mare decât Luna, deci nu putem spune nici că e o lume mică. De fapt, este de 2 ori mai mare decât Mercur. Atracția gravitațională pe suprafața marțiană este de 2,27 de ori mai mare decât cea de pe Lună și aproximativ egală cu cea de pe Mercur. Marte este însă de 4 ori mai departe de Soare decât Mercur, ceea ce înseamnă că Marte este și mult mai rece. Câmpul gravitațional al planetei Marte are de-a face în aceste condiții cu molecule mult mai lente. Putem deduce că deși Mercur nu are atmosferă, Marte s-ar putea să aibă și chiar are. Atmosfera lui Marte e rarefiată, ce-i drept, dar există. Se presupune că Marte e mai uscat decât Pământul, fiindcă atmosfera sa nu e la fel de înnorată ca cea terestră, fără a mai pomeni atmosfera venusiană, dar se văd din când în când nori. Se văd și furtuni de praf, așa că pe Marte
trebuie să existe vânturi puternice. Marte ne dă speranțe, datorită faptului că atmosfera sa este suficient de rarefiată și senină pentru a ne permite să-i vedem, destul de vag, suprafața. Timp de secole, astronomii au făcut tot posibilul pentru a realiza hărți ale acestei lumi îndepărtate. Când Marte se apropie de Pământ, distanța este de 56 de milioane kilometri, adică de 146 de ori mai mare decât cea de la Pământ la Lună. Cel din tâi astronom care a reușit să vadă un detaliu al suprafeței marțiene, pe care de altfel l-ar fi putut vedea și alții, a fost olandezul Christian Huygens, 1629-1695. El a urmărit în anul 1659 detaliile vizibile ale suprafeței în timpul rotației planetei și a stabilit durata perioadei de rotație a planetei Marte la o valoare doar cu puțin mai mare decât cea terestră. Acum știm că Marte se învârtește în jurul axei sale în 24,66 ore în comparație cu cele 24 de ore ale Pământului. În 1781, astronomul William Herschel, 1738-1822, a observat că axa de rotație a planetei Marte este înclinată ca și cea a Pământului față de verticală, valorile fiind asemănătoare în cazul ambelor planete. William Herschel e vorba de tatăl astronomului John Herschel, care avea să fie cu jumătate de secol mai târziu sacrificat pentru farsa lunară. Înclinarea axei marțiene este de 25,17 grade, iar a Pământului de 23,45 grade. Aceasta înseamnă că pe Marte există nu numai zile și nopți, precum pe Pământ, ci chiar anotimpuri. Numai că Marte se află la o depărtare de Soare, care întrece cu mult distanța dintre Pământ și astrul zilei, ceea ce face ca anotimpurile sale să fie mult mai răcoroase decât ale noastre. În plus, Marte are nevoie de mai multă vreme pentru a efectua o revoluție completă în jurul Soarelui, 687 de zile, în comparație cu cele 365 și un sfert ale anului terestru, astfel că anotimpurile marțiene sunt aproape de două ori mai lungi decât cele de pe Pământ. În 1784, Herschel a observat că globul marțian, ca și globul terestru, are polii îmbrăcați în calote de gheață. Această nouă asemănare a dus la presupunerea că aceste calote polare sunt compuse din apă înghețată, servind astfel ca dovadă pentru existența apei pe Marte. Marte și Venus păreau deci amândouă prielnice vieții, în orice caz mult mai prielnice decât asteroizii, Luna sau Mercur. Venus. În anul 1796, astronomul francez Pierre Simon de Laplace, 1749-1827, era frământat de problema originii sistemului solar. Privit de deasupra polului său nord, Soarele se rotește în jurul axei sale, în sens opus a celor de ceasornic. Din același punct de observație, toate planetele cunoscute de Laplace se mișcau în jurul Soarelui, în direcția opusă sensului acelor de ceasornic, iar toate planetele, a căror rotație era cunoscută, se învârteau în jurul axelor lor, tot în același sens. Mai rămâne de menționat faptul că toți sateliții cunoscuți de Laplace se roteau în jurul planetelor, tot în sens opus a celor de ceasornic. În cele din urmă, toate orbitele planetare erau așezate aproape în același plan cu ecuatorul Soarelui și toate orbitele sateliților se găseau în planul ecuatorului planetei lor. Pentru a explica toate acestea, Laplace a lansat ideea că sistemul solar era la origine un uriaș nor de praf și gaze numit nebuloasă, de la cuvântul latin care înseamnă nor. Nebuloasa avea o rotație lentă în sensul opus a celor de ceasornic. Propriul ei câmp gravitațional a contractat-o încetul cu încetul și pe măsură ce se contracta, trebuia să se rotească din ce în ce mai repede, în conformitate cu ceea ce numim legea conservării momentului unghiular. În cele din urmă, nebuloasa s-a condensat și a format Soarele, care se mai rotește încă în sens opus
a celor de ceasornic. În timp ce norul se contracta pentru a forma soarele și se rotea din ce în ce mai repede, forța centrifugă l-a făcut să se bombeze la ecuator. Așa se întâmplă și cu Pământul, care este umflat la ecuator, ceea ce face ca un punct, aflat pe linia ecuatorului, să fie cu 20 de kilometri mai departe de centrul Pământului decât polul nord sau polul sud. Umflătura nebuloasei care se contracta a devenit din ce în ce mai pronunțată, odată cu intensificarea contracției și mărirea vitezei, până când toată această umflătură s-a desprins de nebuloasă, rămânând ca un fel de covrig subțire în spațiu. Pe măsură ce nebuloasa continua să se contracte, ea continua să pierdă și alți covrigi de materie cosmică. După părerea lui Laplace, fiecare covrig s-a condensat treptat, devenit planetă, păstrându-și sensul inițial al rotației, în sens contrar a celor de ceasornic, și rotindu-se din ce în ce mai repede, pe măsură ce se condensa. În timpul formării unei planete, era posibil ca ea să piardă la rândul ei mici covrigi de materie, care să devină sateliți. Inelele lui Saturn sunt exemple de materie aruncată, după ipoteza nebuloasei aparținând lui Laplace, care încă nu s-a condensat sub formă de sateliți. Ipoteza nebuloasei ne explică de ce toate revoluțiile și rotațiile din sistemul solar ar trebui să se desfășoare în aceeași direcție, fiindcă toate au participat la rotația nebuloasei originale. Tot această ipoteză ne explică și de ce toate planetele se rotesc în planul ecuatorului solar, fiindcă s-au format inițial din regiunile ecuatoriale ale Soarelui, tot așa cum sateliții s-au format din regiunile ecuatoriale ale planetelor. Ipoteza nebuloasei a fost mai mult sau mai puțin acceptată de astronomii secolului al XIX-lea, îmbogățind cu noi detalii imaginile lui Marte și Venus. În conformitate cu această teorie, în timpul condensării nebuloasei, planetele s-ar fi format, începând cu cele de la extremitatea sistemului solar și mergând spre centrul acestuia. Cu alte cuvinte, după ce nebuloasa ajunsese prin condensare, la un diametru de numai 500 de milioane kilometri, s-a desprins inelul de materie care a format planeta Marte. Apoi, după multă vreme, în care contracția a continuat, s-a desprins materia care a dat naștere Pământului și Lunii, iar după altă perioadă necunoscută de timp, materia care a dat naștere lui Venus. Deci, conform ipotezei nebuloasei, s-ar părea că Marte este cu mult mai vechi decât Pământul și că Pământul este cu mult mai vechi decât Venus. S-a răspândit opinia că Marte este mult mai evoluat decât Pământul. Nu e vorba numai de caracteristicile planetare, ci și de formele de viață de pe planetă. Conform aceleiași opinii, Venus era mai puțin evoluată, astfel că un chimist suedez, Svante August Arrhenius, 1859-1927, a descris în termeni elocvenți planeta Venus drept o junglă mustind de apă, asta în 1918. Asemenea idei s-au reflectat în povestirile științifico-fantastice, care descriau deseori o planetă Marte, populată de o rasă inteligentă, a cărei istorie îndelungată o punea în inferioritate pe cea a pământenilor. Marțienii erau reprezentați ca fiind cu mult superior nouă, din punct de vedere tehnologic, dar și decadenți și sătui de viață, deoarece specia lor era îmbătrânită. Pe de altă parte, s-au scris multe povești și despre Venus, reprezentată ca o junglă sau chiar înzestrată cu un ocean planetar, în ambele cazuri mișunând de forme de viață primitivă. Chiar eu am publicat în 1954 un roman, Lucky Star și Oceanele de pe Venus, în care descriam existența unui ocean planetar. Cu doar 2 ani mai târziu, ideile noastre despre Venus aveau să sufere o transformare dramatică. După cel de-al doilea război mondial, astronomii și-au îmbogățit arsenalul de instrumente folosite în explorarea lumilor din sistemul solar. Ei puteau să trimită microunde spre suprafețele planetelor îndepărtate, să recepționeze ecourile acestora și să deducă din proprietățile undelor reflectate date legate de natura unei suprafețe planetare, a cărei imagine optică nu putea fi obținută. Ei puteau să recepționeze undele radio emise chiar de planete. Ei puteau să lanseze cu rachetele sonde automate
care să treacă pe lângă o planetă sau chiar să debarce pe suprafața ei, transmisând date utile, așa cum a fost cazul cartografierii suprafeței planetei Mercur cu ajutorul navei spațiale Mariner 10. În 1956, astronomul american Robert S. Richardson a analizat ecourile de radar venite de substratul de nori care acoperă suprafața planetei Venus și a observat că planeta se rotește foarte lent, dar nu în direcția așteptată, ci în sensul rotației acelor de ceasornic. Tot în același an, o echipă de astronomi condusă de Cornel H. Meyer a recepționat unde radio provenite de pe Venus, constatând cu uimire că intensitatea acestor unde este echivalentă cu cea corespunzătoare unui corp, cu mult mai fierbinte decât se credea că ar fi Venus. În acest caz, nu putea să existe un ocean planetar pe Venus, nu putea să existe în niciun caz apă în stare lichidă și astfel și-a încheiat cariera bietul meu roman la vârsta de doar 2 anișori. În ziua de 14 decembrie 1962, nava spațială americană Mariner 2 a trecut foarte aproape de Venus, i-a urmărit emisia de unde radio și a confirmat observația anterioară. În ziua de 12 iunie 1967, nava cosmică sovietică Venus 4 a pătruns în atmosfera venusiană și a transmis timp de o oră și jumătate date care le confirmau și ele pe cele dinainte. Navele Venus 5 și 6, care au debarcat lent pe suprafața planetei Venus în zilele de 16 și 17 mai 1969, au înlăturat și ultimele îndoieli. Atmosfera planetei Venus este extraordinar de densă, cam de 95 de ori mai densă decât atmosfera Pământului. Nu numai atât, dar atmosfera venusiană conține 95% dioxid de carbon, ale cărui molecule au masa 44. Dioxidul de carbon a fost detectat în atmosfera planetei Venus prin metode mai puțin pretențioase încă din anul 1932. E perfect normal să găsim dioxid de carbon în atmosfera unei planete. Propria noastră atmosferă conține o cantitate infimă de dioxid de carbon, 0,03%, cantitate esențială pentru existența plantelor. Procesul de fotosinteză din plantele verzi folosește energia solară pentru a combina molecule de dioxid de carbon cu molecule de apă, producând astfel componentele țesuturilor plantei: zahăr, amidon, celuloză, grăsimi, proteine și multe altele. În cadrul acestui proces se formează oxigenul care va fi degajat în atmosferă. În general, se crede că într-un trecut foarte îndepărtat, atmosfera Pământului era mult mai bogată în dioxid de carbon decât acum, iar oxigenul liber era absent. Vom reveni asupra acestei probleme ceva mai târziu. Atmosfera primitivă a Pământului semăna deci cu atmosfera venusiană actuală, fiind însă mult mai puțin densă. Fotosinteza este cea care a îndepărtat treptat dioxidul de carbon și l-a înlocuit cu oxigen. Putem deduce din bogăția în dioxid de carbon și sărăcia în oxigen a atmosferei planetei Venus, oxigenul nu a fost încă detectat, că fotosinteza, în forma ei terestră, nu există pe Venus sau, în cel mai bun caz, există de foarte puțină vreme. Ar însemna, deci, că nu există plante verzi pe planetă și, deci, nici animale, care, la urma urmei, se hrănesc cu plante și, deci, nici inteligență. S-ar putea aduce argumentul că fotosinteza nu este esențială pentru viață, ceea ce e perfect adevărat. Există pe Pământ forme de viață care nici nu folosesc fotosinteza, nici nu depind de alte forme de viață care folosesc fotosinteza. Numai că toate aceste forme de viață se află la nivelul bacteriilor și nu știm nimic despre vreo formă de viață mai evoluată decât bacteriile care să fie existat vreodată pe Pământ fără să fie avut nevoie, direct sau indirect, de fotosinteză. S-ar mai putea susține că nu trebuie să privim Pământul ca pe un etalon al acestei probleme. Să presupunem că o formă de viață folosește energia solară și dioxidul de carbon, numai că în loc să degaje oxigenul în atmosferă, reușește cumva să-l înmagazineze.
Cu timpul, ea ar putea să folosească oxigenul pentru a combina cu atom de carbon și să redea atmosferei dioxidul de carbon. Am putea avea astfel fotosinteză fără a renunța la atmosfera de dioxid de carbon. Nu e imposibil, dar dioxidul de carbon are proprietatea de a absorbi radiația infraroșie. El permite luminii vizibile a soarelui, încărcată cu energie, să-l străbată și să ajungă la suprafața planetei, dar absorbe radiația infraroșie, mai puțin încărcată cu energie și invizibilă, pe care planeta o emite noaptea în spațiu. Fenomenul se numește efect de seră, fiindcă acoperișul de sticlă al serei face același lucru. Reținând radiația infraroșie a planetei, dioxidul de carbon din atmosferă ridică temperatura planetei, la fel cum sticla reține radiația infraroșie și face să crească temperatura din interiorul serei. Datorită conținutului foarte ridicat în dioxid de carbon al atmosferei venusiene, temperatura de pe suprafața planetei este cu mult mai mare decât ne-am fi așteptat la o asemenea distanță de soare, mai cu seamă că, în mod normal, am fi crezut că norii o mai protejează de o bună parte din căldura soarelui. Venus este victima unei forme galopante a efectului de seră. Rezultatul este că temperatura suprafeței venusiene este de aproximativ 480 de grade Celsius, cu mult mai ridicată decât temperatura suprafeței lui Mercur. Mercur e mai aproape de soare, dar nu are o atmosferă care să rețină căldura. Temperatura de pe suprafața lui Venus depășește cu mult punctul de fierbere al apei, fiind chiar destul de ridicată pentru a topi cu ușurință plumbul. Nicăieri pe planetă nu poate exista apă în stare lichidă. Apa care există ar putea fi prezentă doar sub formă de vapori în norii din atmosferă și avem date care ne fac să credem că picăturile de lichid din nori sunt, în cea mai mare parte, picături de acid sulfuric, o substanță extrem de corozivă. E nevoie de o imaginație foarte bogată pentru a concepe viața pe o astfel de planetă, așa că Venus trebuie să fie ștearsă de pe lista unor posibile reședințe ale inteligențelor extraterestre. Canalele marțiene. Planeta Marte părea de la bun început să ofere șanse adecvate existenței vieții. Rotația sa, înclinarea axei, calotele polare, toate ne dădeau speranțe. Presupusa ei bătrânețe oferea aparent șanse deosebit de favorabile pentru existența unor forme foarte avansate de viață. Astronomii au început să se ocupe în mod serios de cartografierea lui Marte prin 1830. Prima hartă a fost realizată de astronomul german Wilhelm Baer, 1797-1850. Au urmat și altele, dar fără mare succes. Era greu să vezi detalii prin două atmosfere, a Pământului și a lui Marte, de la o distanță de sute de milioane de kilometri. Fiecare astronom care încerca să realizeze o hartă a planetei Marte ajungea la un rezultat cu totul diferit de cel al predecesorilor săi. Cu toții erau însă de acord că există zone luminoase și zone întunecate și s-a răspândit ideea că zonele luminoase reprezintă suprafața uscatului, iar zonele întunecate, suprafețe de apă. În anul 1877, condițiile de observație erau excelente, fiindcă atât Marte cât și Pământul se aflau în exact acele zone ale orbitelor lor în care apropierea dintre ele este maximă. În afară de aceasta, astronomii aveau la dispoziție telescoape mult mai bune decât altădată. Un observator care avea un telescop excelent era astronomul italian Giovanni Virginio Schiaparelli, 1835-1910. În timpul observațiilor din anul 1877, el a desenat o hartă a planetei Marte, care, ca de obicei, nu semăna câtuși de puțin cu vreuna din hărțile precedente. Cu toate acestea, harta sa a liniștit lucrurile. În fine, el văzuse ce era de văzut, sau cel puțin așa părea, fiindcă astronomii secolului următor au văzut ca și el o structură compusă din zone întunecate și luminoase. Pe vremea aceea însă, Maxwell și Boltzmann formulaseră teoria cinetică a gazelor și era puțin probabil, ținând seama de masa și de câmpul gravitațional al planetei Marte, să existe pe această planetă mari întinderi de apă.
Chiar la temperaturile scăzute de pe Marte, vaporii de apă s-ar fi pierdut cu ușurință într-o atmosferă mai rarefiată decât cea terestră. A apărut deci bănuiala că Marte trebuie să fie destul de sărac în apă. Sigur, avea calote polare și poate chiar zone mlăștinoase, dar mările și oceanele deschise nu păreau plauzibile. Ce erau însă zonele întunecate? Puteau fi zone de vegetație care cresc în regiunile mlăștinoase, în timp ce regiunile luminoase ar fi deșerturi nisipoase. Era interesant de observat că în timpul verii, dintr-o emisferă, atunci când calota polară de gheață se micșora, topindu-se probabil, zonele întunecate se măreau ca și cum gheața topită ar fi irigat solul, permițând întinderea vegetației. Multă lume a început să creadă că Marte adăpostește, fără îndoială, forme de viață. Pe lângă toate acestea, în timp ce observa planeta Marte în 1877, Schiaparelli a remarcat prezența unor linii întunecate mai subțiri, care legau între ele unele zone întunecate de mai mari dimensiuni. Acestea fuseseră observate încă din 1869 de către alt astronom italian, Pietro Angelo Secchi, 1818. Secchi le-a numit canale, nume natural pentru un curs de apă lung și subțire, care unește două ape mai mari. Schiaparelli a folosit același cuvânt. Bineînțeles că atât Secchi cât și Schiaparelli au folosit cuvântul italian pentru canale și anume canali. Aceste canali erau mai lungi și mai subțiri decât cele pe care le văzuse Secchi și erau și mai numeroase. Schiaparelli a văzut vreo 40 și le-a trecut pe harta sa, dându-le nume de râuri din istoria antică și din mitologie. Harta lui Schiaparelli, ca și ceea ce el numea canali, au fost întâmpinate cu mult interes și mare entuziasm. În afară de Schiaparelli, nu mai observase nimeni canalii în timpul observațiilor din 1877, dar după aceea astronomii au început să le caute în mod special și unii le-au și găsit. Mai mult decât atât, cuvântul canalii a fost tradus în engleză prin termenul canals. Foarte importantă această traducere. În engleză există două cuvinte diferite, channel, care înseamnă canal natural, curs de apă care unește două ape mai mari și canal, care înseamnă curs de apă artificial, construit pe pământ de mâna omului. De îndată ce englezii și americanii au început să se refere la canalii, drept canals, ei le-au atribuit, fără să stea prea mult pe gânduri, calitatea de a fi fost construite de ființe inteligente. Dintr-o dată, Marte a stârnit un interes fără precedent. Pentru prima dată, cel puțin așa se părea, era găsită o dovadă științifică care venea ferm în favoarea existenței inteligenței extraterestre. Se contura imaginea unei planete mai vechi decât Pământul, care își pierde treptat etapa din cauza intensității modeste a câmpului său gravitațional. Marțienii, inteligenți, cu o istorie mult mai veche decât a noastră, posesori ai unei tehnologii mult mai avansate, erau amenințați de moarte prin deshidratare. Ei luptau eroic pentru a-și ține în viață planeta. Săpau imense canale pentru a transporta apa, atât de necesară vieții, din ultimul rezervor planetar, calotele polare. Era o imagine plină de dramatism a unor ființe, poate reprezentanți ai unei specii pe cale de a se stinge, care refuzau să moară și care țineau lumea din jur în viață, muncind hotărâți și plini de abnegație. Timp de aproape un secol, aceasta a fost părerea multor oameni și chiar a câtorva astronomi. Erau astronomi care completau observațiile lui Schiaparelli. William Henry Pickering, 1858-1938, astronom american, a comunicat observarea unor pete rotunde, întunecate, la intersecția canalelor. Acestea au fost botezate oaze. Flammarion, care, după cum am mai spus, credea cu tărie în viața extraterestră, era extrem de entuziasmat de aceste canale. El a publicat în 1892 un tom voluminos, intitulat Planeta Marte, în care aducea argumente în favoarea unei civilizații constructoare de canale. Cel mai influent astronom care a susținut ideea unei civilizații marțiene a fost însă americanul Percival Lowell, 1855-1916.
El provenea dintr-o familie aristocratică din Boston și și-a folosit averea pentru a construi un observator astronomic particular în Arizona, unde aerul uscat al platoului arid, ca și depărtarea de luminile orașelor, asigurau condiții excelente de vizibilitate. Observatorul Lowell a fost inaugurat în 1894. Timp de 15 ani, Lowell a studiat cu pasiune planeta Marte, fotografiind-o de mii de ori. A văzut chiar mai multe canale decât văzuse vreodată Schiaparelli și a desenat hărți amănunțite, care au inclus în cele din urmă peste 500 de canale. A marcat oazele de la intersecția canalelor, a urmărit traseele unora dintre canale, care păreau să se dubleze din când în când, și a studiat schimbările sezoniere de luminozitate, care păreau să coincidă cu ritmul lucrărilor agricole. Era ferm convins că pe Marte există o civilizație avansată. Pe Lowell nu-l deranja deloc faptul că alți astronomi nu reușeau și ei să vadă toate canalele. El le-a atras atenția că în Arizona condițiile de observație sunt net superioare, că telescopul său este excelent, ca de-alminteri și vederea sa. Prima lui carte pe această temă, Marte, a apărut în 1894. Era bine scrisă, accesibilă unui public larg și sprijinea ideea unei planete Marte străvechi, uscându-se văzând cu ochii, ideea unei rase de ingineri competenți, care luptau pentru supraviețuirea planetei, construind uriașe sisteme de irigație, ideea canalelor vizibile de pe Pământ, datorită fâșiilor de vegetație de pe ambele maluri. Lowell și-a aprofundat ideile în cărțile publicate ulterior, Marte și canalele sale, în 1906, și Marte, lăcașul vieții, în 1908. Pentru publicul larg, toate acestea erau fascinante, gândul că o planetă apropiată e populată de ființe mai inteligente decât oamenii era tulburător. Rolul de popularizator al formelor avansate de viață de pe Marte, jucat de Lowell, a fost însă umbrit de scriitorul englez H.G. Wells. Wells a publicat în 1897 romanul Războiul Lumilor, mai întâi ca foileton într-o revistă, mai apoi în volum. El combina imaginea lui Marte, așa cum o văzuse Lowell, cu situația ultimilor 20 de ani de pe Pământ. În acele decenii, marile puteri europene, în primul rând Marea Britanie și Franța, dar și Spania, Portugalia, Germania, Italia și Belgia, își împărțeau Africa. Fiecare națiune stabilea colonii, fără să țină seama de dorințele celor ce trăiau acolo. Întrucât africanii aveau pielea neagră și culturi diferite de cele europene, europenii i-au considerat inferiori, primitivi și barbari, lipsiți de drepturi asupra propriilor lor teritorii. Wells s-a gândit că dacă marțienii sunt la fel de avansați din punct de vedere științific față de europeni, precum europenii față de africani, atunci marțienii i-ar putea trata pe europeni, la fel cum îi tratau europenii pe africani. Războiul Lumilor era prima poveste a unui război interplanetar care afecta Pământul. Până atunci, poveștile referitoare la vizitatori extraterestri îi prezentau pe aceștia ca fiind observatori pașnici. În romanul lui Wells însă, străinii veneau înarmați. Plecând de pe o planetă Marte, pe care abia își mai duceau zilele, ei ajungeau pe un pământ luxuriant, bogat în ape, și erau gata să ocupe această planetă, pe care să o transforme într-un nou cămin. Pământenii erau pentru ei numai niște simple animale, creaturi pe care le puteau distruge și devora. Oamenii nu-i puteau învinge pe marțieni și nici măcar nu li se puteau împotrivi în mod serios, la fel cum africanii nu puteau lupta împotriva forțelor armate europene. Deși în cele din urmă marțienii erau învinși, victoria nu a fost a oamenilor, ci a bacteriilor terestre, cărora organismele marțiene nu le-au putut rezista. Romanul a avut mare succes și a stârnit un val de imitații, astfel că în următorii 50 de ani, oamenii au trăit cu ideea că orice invazie extraterestră ar duce la exterminarea omenirii. La mai bine de 40 de ani, de la apariția cărții Războiul Lumilor, în ziua de 30 octombrie 1938, un tânăr de numai 23 de ani, Orson Welles, născut în 1915, a realizat o dramatizare radiofonică a romanului. El s-a hotărât să actualizeze povestea
și i-a făcut pe marțieni să debarce nu în Anglia, ci în New Jersey. El a descris evenimentele în modul cel mai realist cu putință, folosind buletine de știri, care sunau foarte autentic, declarații ale unor martori oculari și așa mai departe. Oricine ar fi deschis aparatul de radio de la începutul dramatizării, ar fi fost informat că era vorba de o ficțiune, numai că unii ascultători nu erau prea atenți, iar alții au început să urmărească emisiunea mai târziu. Toată lumea era paralizată de emoție, ascultând reportajul unor evenimente în aparență reale, mai cu seamă în cazul ascultătorilor, aflați în apropiere de locul pretinsei debarcări. Surprinzător de multă lume, n-a stat să se întrebe dacă e posibilă o invazie a marțienilor sau măcar dacă există marțieni. Ei au luat de bună ideea existenței marțienilor, tentativa acestora de a cuceri pământul, aparent încununată de succes. Sute de oameni s-au suit în automobile, fugind îngroziți încotro vedeau cu ochii. Ca și farsa lunară, petrecută în urmă cu un secol, această întâmplare este un exemplu remarcabil al disponibilităților umane de acceptarea noțiunii de inteligență extraterestră. Deși Lowell și teoriile sale privind canalele marțiene se bucurau de succes în rândurile publicului larg, astronomii profesioniști aveau mari îndoieli și era vorba de o majoritate semnificativă. Unii susțineau insistent că, deși studiaseră atent planeta Marte, nu văzuseră niciodată niciun fel de canale și nu se lăsau amăgiți de afirmațiile superioare ale lui Lowell privind calitatea ochilor și a telescoapelor sale. Astronomul american Asaph Hall, 1829-1907, ai cărui ochi fuseseră destul de buni în 1877 pentru a putea descoperi minusculii sateliți marțieni, nu a văzut niciodată niciun canal. Un alt astronom american, Edward Emerson Barnard, 1857-1923, s-a dovedit a fi un observator deosebit de competent. De altfel se și spune despre el că ar fi fost astronomul cu cei mai pătrunzători ochi cu putință. El a descoperit în 1892 un al cincelea satelit al lui Jupiter, un satelit atât de mic și atât de apropiat de strălucirea planetei însăși, încât era nevoie de o acuitate vizuală aproape supraomenească pentru a-l putea vedea. Totuși, Barnard susținea că în pofida observării atente a planetei Marte, nu a reușit să vadă niciun canal. A susținut cu tărie că ar putea fi vorba de o iluzie optică, că mici pete neregulate mai închise la culoare se transformă în linii atunci când ochii fac efortul de a percepe obiecte situate la limita posibilităților lor. Ideea a fost preluată și de alții. Astronomul englez Edward Walter Maunder, 1851-1928, a reușit chiar să o verifice în 1913. El a desenat cercuri, în interiorul cărora a plasat pete neregulate, așezându-și mai apoi elevii la distanțe de la care abia se puteau distinge aceste pete. Când le-a cerut să deseneze ce vedeau, aceștia au tras linii drepte, precum canalele marțiene ale lui Schiaparelli. În tot acest timp însă, astronomii au continuat să studieze posibilitatea existenței unei populații marțiene. Secolul al XX-lea a adus cu el instrumente care pot detecta și măsura cantități infime de căldură. Dacă acești senzori termici erau plasați în focarul unui telescop îndreptat spre Marte, putea fi dedusă temperatura planetei. Experiența a fost efectuată pentru prima oară în 1926 de doi astronomi americani, William Weber Koblenz, 1873-1962, și Carl Otto Lampland, 1873-1951. Măsurătorile păreau să arate că în regiunea ecuatorului marțian, temperatura se poate ridica până deasupra punctului de topire a gheții. Rare ori părea posibilă o temperatură de-a dreptul ecuatorială pentru Marte, desigur 25 de grade Celsius. Temperatura scădea vertiginos în timpul nopții. Nu exista nicio posibilitate de a măsura temperatura din timpul nopții, întrucât emisfera marțiană, pe care e noapte, este întotdeauna invizibilă de pe Pământ. Putea fi totuși măsurată temperatura din zorii zilei, la marginea vestică a globului marțian, acolo unde suprafața planetei
iese din noapte și intră în zi. După 12 ore și un sfert de întuneric, temperatura cobora până la -100 de grade Celsius. Pe scurt, se părea că temperaturile de pe Marte sunt mult prea scăzute pentru a permite existența apei lichide, cu excepția unor zone foarte restrânse din apropierea ecuatorului și a unor perioade din jurul amiezii. În restul planetei era mai frig decât în Antarctica. Chiar mai rău, marile diferențe de temperatură dintre zori și amiază sugerau că atmosfera marțiană era mult mai rarefiată decât se crezuse până atunci. O atmosferă acționează în general ca o plapumă, absorbind și transferând căldura. Cu cât o atmosferă este mai rarefiată, cu atât urcă și coboară mai repede valorile termice. Și mai rău, o atmosferă rarefiată nu absorbe prea bine radiația solară. Pe Pământ, atmosfera relativ densă joacă rolul unei pături protectoare, care absorbe radiația intensă cu care Soarele și restul cosmosului ne bombardează planeta. Radiațiile încărcate cu energie ar fi fatale pentru viață dacă ar ajunge intacte pe suprafața Pământului. Marte e mai departe de Soare decât Pământul și primește o doză mai mică de ultraviolete, de exemplu, numai că această doză mai mică ajunge pe suprafața marțiană în cantități cu mult mai mari decât cele care ating suprafața terestră. După 1940, a devenit posibil studiul radiației infraroșii marțiene destinat analizei conținutului atmosferei lui Marte, experiment realizat în 1947 de americanul Gerard Peter Kuiper, 1905-1973. El a stabilit că ce mai rămăsese din atmosfera marțiană consta aproape în întregime din bioxid de carbon și că vaporii de apă sunt prezenți în cantități minime, oxigenul lipsind, parăse cu desăvârșire. Ținând seama de frigul de pe Marte, unii astronomi au început să se întrebe dacă există apă pe această planetă. Oare calotele polare sunt alcătuite din apă înghețată sau din bioxid de carbon înghețat? Luând în considerație toate aceste date, atmosfera rarefiată de bioxid de carbon, radiația ultravioletă care bombardează suprafața lui Marte, temperaturile foarte scăzute, părea foarte puțin probabil ca pe Marte să fie evoluat forme complexe de viață, de la care să ne așteptăm la inteligență. S-a întărit convingerea că faimoasele canale, dacă există, sunt fenomene naturale și nu produsul unei rase de ingineri competenți. Dar dacă nu există viață inteligentă, poate că există forme primitive de viață. Pe Pământ există bacterii care se hrănesc cu substanțe otrăvitoare pentru toate celelalte ființe vii. Există licheni care cresc pe piatră seacă, pe vârfuri de munte, unde aerul e atât de rarefiat și unde e atât de frig, încât îți vine să crezi că ești pe Marte. Începând din 1957, s-au făcut experiențe destinate verificării posibilităților de supraviețuire a unor forme de viață simple, adaptate la condiții dificile pe Pământ, într-un mediu care, pe cât posibil, să reproducă în limita cunoștințelor și posibilităților noastre mediul marțian. În repetate rânduri, unele dintre ele au supraviețuit. Poate că în acest caz nu trebuie să ne pierdem speranțele legate de existența unor eventuale forme de viață complexe. La urma urmei, viața pe Pământ a evoluat în concordanță cu mediul terestru. Nouă ni se par agreabile condițiile de pe Pământ și suntem dispuși să considerăm dezagreabile orice condiții considerabil diferite de cele terestre. Pe Marte însă, formele de viață ar fi evoluat în raport cu condițiile locale, iar pentru ele tocmai acele condiții ar fi părut agreabile. Problema a rămas nerezolvată până la începutul anilor 60. Sonde despre Marte. După 1960, a început seria lansărilor de sonde cosmice destinate să treacă prin apropierea planetei pentru a retransmite informații pe Pământ, precum cele la care m-am referit în legătură cu planetele Mercur și Venus. Prima sondă marțiană, a cărei misiune avea să fie încununată de succes, Mariner 4, a fost lansată în ziua de 28 noiembrie 1964. Era cuceririi spațiului începe în ziua de 4 octombrie 1957, odată cu lansarea în Uniunea Sovietică
a primului satelit artificial al Pământului, Sputnik 1, iar primul zbor pilotat în cosmos are loc în ziua de 12 aprilie 1961, pilotul fiind cosmonautul sovietic Yuri Gagarin. Trecând pe lângă Marte, Mariner 4 a realizat o serie de 20 de fotografii, transformate apoi în semnale radio emise spre Pământ, unde au fost din nou transformate în fotografii. Ce se vedea în ele? Canale? Vreun semn de civilizație avansată sau măcar de viață? Ce se vedea în fotografii era ceva cu totul și cu totul neașteptat, fiindcă pe măsură ce erau recepționate, astronomii distingeau doar cratere. Cratere foarte asemănătoare cu cele de pe Lună. Craterele, cel puțin așa cum apăreau în fotografiile transmise de Mariner 4, erau atât de multe și atât de bine conturate, încât se putea trage cu ușurință concluzia că eroziunea este minimă. Aceasta însemna nu numai că atmosfera este rarefiată, dar și că nu poate exista prea multă viață. Craterele din fotografiile transmise de Mariner 4 păreau să fie emblema unei lumi moarte. Mariner 4 avea să treacă prin spatele lui Marte, așa cum este văzut acesta de pe Pământ, după întâlnirea cu planeta, în așa fel încât semnalele sale radio să fie obligate să treacă prin atmosfera marțiană, în drumul lor spre Pământ. Din modificările semnalelor, astronomii puteau deduce densitatea atmosferei planetei Marte. Atmosfera marțiană s-a dovedit a fi chiar mai rarefiată decât în cele mai pesimiste preziceri. Densitatea ei era mai mică decât 1 la 100 din densitatea atmosferei terestre. Presiunea atmosferică de pe suprafața lui Marte este egală cu cea măsurată în atmosfera Pământului la o înălțime de 32 de kilometri. O nouă lovitură dată posibilității existenței unor forme evoluate de viață pe Marte. În 1969, alte două sonde, Mariner 6 și 7, au trecut pe lângă Marte. Fiind înzestrate cu mult mai multe instrumente și cu o aparatură fotonet superioară, ele au realizat mai multe fotografii. Noile fotografii, superioare calitativ, au demonstrat că povestea cu craterele era perfect reală. Suprafața marțiană e presărată la propriu, cu cratere, în unele locuri, densitatea lor fiind identică cu cea de pe suprafața lunară. Totuși, noile sonde ne-au arătat că Marte nu seamănă întru totul cu Luna. În fotografii erau vizibile regiuni în care suprafața marțiană părea netedă, fără relief, și altele în care era accidentată într-un fel cu totul deosebit, față de Lună sau Pământ. Pe moment, nici urmă de canale. În ziua de 30 mai 1971, a pornit spre Marte Mariner 9. De data aceasta, nava spațială urma nu să treacă pe lângă Marte, ci să se înscrie pe o orbită în jurul planetei. Asta s-a întâmplat în ziua de 13 noiembrie 1971. În ziua aceea, Marte era bântuit de o furtună de praf la scară planetară. Nu se vedea nimic. Mariner 9 aștepta. În fine, în decembrie 1971, furtuna de praf s-a potolit, iar Mariner 9 a pornit la lucru, începând să fotografieze planeta Marte. Întreaga planetă a fost cartografiată în detaliu. Primul lucru lămurit, odată pentru totdeauna, a fost că nu există canale pe Marte. Lowell greșise, fusese victima unei iluzii optice. Nici măcar zonele întunecate nu reprezentau apă sau vegetație. Marte părea să fie aproape în întregime un deșert. Doar aici colo se vedeau dungi întunecate, pornind de la câte un crater mic sau de la câte o ridicătură de teren. Ele păreau să fie compuse din particule de praf aduse de vânt, având tendința de a se aduna pe partea dealului, opusă direcției vântului, acolo unde relieful bloca mișcarea atmosferică. Erau vizibile și unele dungi deschise la culoare, diferența fiind dată probabil de mărimea particulelor de praf. Posibilitatea ca zonele mai luminoase și cele mai întunecate să se deosebească datorită modului de propagare a prafului și probabilitatea ca zonele întunecate să se mărească primăvara din cauza variațiunii sezoniere a vântului fuseseră sugerate cu câțiva ani mai înainte de către astronomul american Carl Sagan, născut în 1935.
Mariner 9 i-a dat perfectă dreptate. Doar una dintre emisferele lui Marte era presărată cu cratere și asemănătoare cu Luna. Cealaltă avea imensi vulcani și uriașe canioane și părea activă din punct de vedere geologic. Un aspect al suprafeței marțiene a stârnit un deosebit interes. E vorba de linii cu un traseu sinuos, precum meandrele râurilor și cu ramificații care semănau foarte bine cu niște afluenți. Încă ceva. Ambele calote polare păreau să aibă o structură stratificată. La margine, acolo unde se topesc, semănau cu un pachet de cărți de joc. Devenea posibilă interpretarea istoriei marțiene în raport cu ciclurile meteorologice. Poate că ne aflăm acum, în mijlocul unui ciclu de îngheț, toată apa fiind înghețată în calotele polare și în sol. În trecut și poate că și în viitor, au fost sau vor fi cicluri temperate, în timpul cărora calotele polare se topesc, atmosfera devine mai densă, iar albile fluviilor se umplu. În acest caz, chiar dacă acum nu vedem viață pe Marte, poate că ea a existat și poate că va exista din nou în viitor. În prezent, formele de viață ar putea hiberna sub formă de spori în solul înghețat. Alte două sonde, Viking 1 și Viking 2, lansate în zilele de 20 august și respectiv 9 septembrie 1975, și-au început drumul spre Marte. Ele erau destinate debarcării pe planetă și efectuării de multiple observații. Sarcina lor primordială era să caute semne de viață pe planeta Marte. Ambele au coborât cu succes în vara anului 1976, în zone aflate la mare distanță una de cealaltă. Ele au analizat solul marțian și au constatat că acesta nu se deosebește prea mult de solul terestru, numai că e cu mult mai bogat în fier și mult mai sărac în aluminiu. Au fost efectuate trei experiențe destinate depistării vieții. Toate cele trei experiențe au dat rezultate care păreau să confirme existența unor celule vii în solul marțian. Numai că un al patrulea experiment a aruncat umbra îndoielii asupra primelor trei. Pentru a înțelege despre ce este vorba, va fi nevoie să ne referim la compoziția moleculelor caracteristice materiei vii, așa cum o cunoaștem. În organismele vii din mediul acvatic se petrec interacțiuni rapide, neîntrerupte, care antrenează molecule complexe compuse din zeci, sute, mii sau milioane de atomi. În natură, aceste molecule există doar în organismele vii și în rămășițele lor moarte. Ele pot fi sintetizate în laborator. Mii și mii de asemenea compuși, diferiți de cei prezenți în organismele umane sau în rămășițele lor, au fost sintetizați de către chimiști. Să nu uităm însă că și chimiștii sunt organisme vii, astfel că până și moleculele sintetice, care nu există în natură, sunt rezultatul acțiunilor unor organisme vii. Din acest motiv, asemenea molecule complexe poartă numele de compuși organici. Compușii organici au o trăsătură comună, prezența carbonului. Atomii de carbon alcătuiesc cu o ușurință uimitoare lanțuri complexe, atât liniare cât și ramificate, structuri ciclice sau grupuri de structuri ciclice, de care se pot lega lanțuri de atomi, liniare sau ramificate. De lanțurile și ciclurile atomilor de carbon se leagă alți atomi sau alte combinații de atomi ai unor elemente diferite, mai cu seamă hidrogen, oxigen și azot și uneori atom de sulf, fosfor și așa mai departe. Uneori, unul dintre acești alți atomi poate fi incorporat în lanțul sau ciclul atomilor de carbon. Carbonul este singurul atom care poate forma cu o asemenea ușurință lanțuri sau cicluri. Mai mult decât atât, e greu să ne închipuim că un fenomen atât de complex și de versatil ca viața se poate descurca cu molecule mai puțin complexe decât cele pe care le cunoaștem la organismele terestre. Această aserțiune nu reprezintă o limită a infinitei variabilități a vieții. Aici, pe Pământ, variabilitatea este infinită în ceea ce privește forma, structura, comportarea, adaptarea, deși se bazează doar pe compuși organici,
care la rândul lor se bazează pe lanțurile și ciclurile atomilor de carbon. Mai mult decât atât, numărul variațiunilor posibile pe tema structurii compușilor organici este atât de mare încât nu poate fi exprimat într-un mod inteligibil. Numărul de compuși organici folosiți de viața terestră în comparație cu numărul tuturor compușilor organici este mai mic decât dimensiunile unui atom în comparație cu cele ale întregului univers. Pe scurt, putem spune că numărul de compuși complexi bazați pe atomii de carbon este practic nelimitat, în timp ce numărul de compuși complexi care nu conțin atom de carbon este practic nul. Se presupune, deci, că o lume fără compuși organici este o lume fără viață. E încă o dată cazul să nu ne pripim. Să fim oare siguri că, în anumite condiții pe care nu le cunoaștem, alte elemente sau combinații de elemente decât carbonul ar produce sau nu compuși complexi? Putem fi oare siguri că, în anumite condiții, nu poate apărea viața bazată pe compuși relativ simpli? Nu. Ținând seama de penuria noastră de cunoștințe privind alte lumi și în domeniul unor subtilități ale vieții pe care nu le înțelegem, folosind doar propriul nostru exemplu, nu putem fi siguri de nimic. Putem însă cere dovezi. Nu avem nicio dovadă legată de posibila existență a unor molecule la fel de complexe, delicate și versatile, precum compuși organici, bazate pe alt element decât carbonul, sau pe o combinație de elemente care să excludă carbonul. Nu există nicio dovadă în favoarea afirmației că un fenomen atât de complex ca viața se poate baza pe compuși relativ simpli. De aceea, până la proba contrarie, vom presupune doar că dacă nu există compuși organici, nu există nici viață. Situația este următoarea. Analizele solului marțian, efectuate de navele Viking 1 și Viking 2, indică absența compușilor organici. Problema existenței vieții pe Marte rămâne neelucidată. Nu avem dovezi clare, nici pro, nici contra, și trebuie să așteptăm rezultatul unor viitoare experiențe. În orice caz, chiar dacă există viață, ea are toate șansele să fie cât se poate de primitivă, cu nimic peste nivelul bacteriilor de pe Pământ. O asemenea viață primitivă i-ar tulbura peste măsură pe biologi și pe astronomi, dar în ceea ce privește căutarea inteligenței extraterestre, ne alegem cu un zero cât roata carului. Trebuie să căutăm în altă parte.